Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Trebuie riscat. Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. That ain't going nowhere. That ain't going nowhere. That ain't going nowhere. Bum bum baby, suntem live, Seara de Cripto, episodul 49 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, încă un episod de Seara de Cripto cu Bitcoin care nici data asta nu poate să recapete zona de $60.000. Am văzut că din nou a încercat Bitcoin să urce peste zona aia și a venit Jane Street, am vorbit data trecută despre Jane Street și toate fondurile astea care încearcă să manipuleze prețul, imediat, bam, i-au dat în cap. Au venit și niște știri în legătură cu piața
piața muncii din SUA, s-au revizuit niște date pe piața muncii, pe locurile adăugate din SUA, undeva la 818.000 revizuite negativ, ceea ce e cel mai negativ lucru pe care l-am văzut din 2009, aproape de criza financiară. Deci de atunci n-am mai văzut așa de mare revizuire în legătură cu joburile adăugate în SUA, ok? Asta destul de important. Acum așteptarea pieței era undeva între 600.000 și 1 milion în ceea ce privește aceste locuri de muncă revizuite. Acum a venit și Trump și a zis destul de clar că se face o manipulare în ceea ce privește locurile de muncă din SUA și nu-i place asta, mai ales că este an de alegeri. Similar și în trecut s-au mai făcut mutări în 2008, tot an de alegeri, atunci am mai văzut ceva probleme similare. Și asta că el nu crede aceste date, nici noi nu le credem și ziceam oricum că ele sunt mult prea sus. E bine, acum am văzut din nou realitatea. Agonia din cripto continuă. Bitcoin nu poate să urce nici data asta peste zona de 60.000, dar există acolo o speranță despre care vom vorbi, deoarece pare că încă suntem pe drumul cât de cât bun momentan în ceea ce privește cripto în acest ciclu de 4 ani, încă nu suntem atât de departe. Am avut un all-time high prematur, vedem acum, așteptăm finalul anului care ne va spune multe lucruri în ceea ce privește cripto și dacă cumva aceste cicluri s-au decalat sau nu, ok? Bun, și o să discutăm despre două chestii destul de importante în ceea ce privește cripto care au destul de mare legătură un pic mai târziu, ok? Bun. Discutăm despre tot și toate, analizăm tot și toate, dar în primă fază, desigur, vrem să vedem cine mai este aici, deoarece agonia continuă în cripto și de asta și titlul Nu renunța, deoarece în trecut a fost dificil și ai vrea să fie dificil, cu toate că prețurile nu sunt chiar atât de rele în ceea ce privește aseturile mari din cripto, cele mici au suferit, adică altcoin-urile care n-au performat deloc, ok? Bun, cine este aici? Lăsați comentarii, lăsați și like dacă vă place. Facem live-ul ăsta desigur ca de fiecare dată, 2 ore jumate, 3, rămâne de văzut, discutăm despre tot și toate pentru a ne putea poziționa. Vedem și ce s-ar putea întâmpla în septembrie, care istoric este o lună bearish pentru toate piețele, nu neapărat cripto, dar cine știe, poate vom avea o surpriză având în vedere faptul că poate am văzut deja o scădere în august în ceea ce privește piețele tradiționale și nu vom vedea același lucru, sperăm noi, desigur, în septembrie, ok? Și să fi văzut deja corecția. Bun, hai să vedem aici. Am AAVE, eu sunt fericit, zice Raul. Da, AAVE este una din acele monede pe care o să le analizăm astăzi din partea de indicatori cât de cât bullish în ceea ce privește cripto. Dacă te uiți la AAVE, poți să zici că ciclul nici măcar nu a început, că asta este întrebarea. A început ciclul de fapt de bull market sau n-a început? Opiniile sunt diferite, în ceea ce privește altcoin-urile clar nu. De asta e foarte greu să zici, ok, știi ceva, Bitcoin a pus topul pe acest ciclu de piață, având în vedere că monedele vechi care au o structură de piață, cum ar fi AAVE, încă n-au performat deloc și pare că de-abia acum fac o structură și ies din o anumită zonă de reacumulare de 2 ani, cum este AAVE, dar mai sunt și alte monede similare care n-au mișcat deloc, ok? Asta înseamnă că riscul în piețele astea de criptomonede încă nu a ajuns acolo. Totuși mai este un indicator foarte bun pentru cripto, el se numește DXY, dolarul american, care este în cădere, da? De asta și recesiunea posibil să nu fie pe masă din punctul meu de vedere, deoarece dolarul este în scădere. Euro versus dolar a făcut din nou un nou high, avem 1.12, era un pic mai devreme, în timp ce DXY se duce destul de amenințător spre zona de 100, da, ați auzit bine, spre zona de 100, ăla este targetul, vedem dacă pică sub 100. Dacă Trump va câștiga, apropo, șansele lui cresc în momentul de față, peste Kamala, știți foarte bine că în prima fază era Trump versus Biden, 70%, Trump urma veni Kamala, a răsturnat situația în ceea ce privește odds-urile astea de pe aceste case de pariuri sau cine le mai face, aceste pool-uri, ok? Bun, pare că Kamala era favorită, chiar avea un 6% în fața lui Trump, acum a venit Trump puternic din spate și pare că are 4-5% peste Kamala, oricum noi nu credeam acele date. Kamala foarte greu să fie ea favorită în fața lui Trump în momentul ăsta, a tăcut foarte mult la început, ceea ce asta a ajutat-o să crească destul de rapid. Deci ăsta a fost ajutorul, să zicem așa, ajutorul ei, că nu a zis nimic. Când a început să
să zică ceva și fix asta vă ziceam, șansele ei au început să scadă drastic, deoarece nu se pricepe la multe chestii în ceea ce privește economia, dar și cum să conduci o țară, ok? Cum ar fi Statele Unite ale Americii, care e cea mai puternică țară de pe planetă, să o conducă Kamala, știi? Adică foarte, foarte complicat. Dar șansele lui Trump au crescut, ceea ce e destul de bine, să zicem așa, și pentru cripto, având în vedere că el este pro-cripto. Nu prea ne place acest lucru, nu ne plac politicienii prea mult în cripto, cel puțin mie nu-mi plac. Nu cred că e nevoie să avem pe cineva favorit, nefavorit, cineva care să dea pe lângă cripto sau nu să dea pe lângă cripto. Nu asta înseamnă cripto. Cripto ar trebui să fie ok, indiferent de cine este, să zicem așa, la guvernare, dar în acest scenariu actual, dacă ar veni Kamala, ar fi destul de rău, deoarece sunt ceva știri că l-ar pune pe Gary Gensler, nu știu ce șef la nu știu ceva departament la ei acolo, pe surse, nu știm, poate un fake news, poate nu n-a confirmat nimeni din partea asta lui Kamala că ar fi ceva real. Bitcoin va crește acum sau va scădea? Ștefan, imediat analizăm să vedem. Teoria mea că nu vom vedea nimic interesant de la Bitcoin până pe 10-15 septembrie, ci acest range în care ne aflăm. De fapt, când urcăm peste zona de 60.000, mă uitam și acum, uite, DXY-ul e în cădere, Bitcoin undeva la 59.769, S&P un pic pe verde, 5.610 aici, ok? Deci teoria e, cel puțin pentru mine, că până pe 10-15 e posibil să nu avem prea mari speranțe în ceea ce privește Bitcoin. Am putea chiar retesta low-urile alea pentru Bitcoin, neapărat 48.000 sau 49, am putea retesta un 53.000. Istoric așa ieși din regiuni de genul ăsta în care am mai discutat data trecută, odată ce ai spart o structură destul de bună, mai stai în zona de jos pentru a vedea dacă există dacă sunt suficienți cumpărători în zona respectivă pentru a menține prețul și ulterior să meargă mai sus. Dar cred că da, după 10-15 septembrie probabil am avea ceva șanse pentru a urca spre zonele de all-time high. Poate mai devreme în septembrie, poate spre final de septembrie, poate în octombrie. Vedem, dar sunt cele mai mari șanse. Blue CZ cred că este și el din pârnaie undeva pe 27-28 septembrie, care din nou probabil va muta ceva lucruri în piața asta de criptomonede când va ieși CZ. Îți dai seama că multă lume se așteaptă la prea mult de la CZ. CZ, poate nu știți noi în cripto, nu știți cine este CZ. CZ este fostul CEO Binance, fondatorul Binance și toate cele, l-au băgat la pârnaie pentru, nu știu, 6 luni, 4 luni i-au dat, 4 luni de pârnaie. Mulți se așteaptă acum când iese să fie el salvatorul, nu, probabil CZ nu se va mai băga atât de puternic în ceea ce privește cripto din față. Adică din față, din spate rămâne de văzut, dar așa fac oamenii inteligenți, ei nu stau în față, deoarece dacă stai în față vin și spun cătușele de fiecare dată, că asta se întâmplă, deoarece știm că este justiția. Că ești vinovat, că ești nevinovat, e irelevant. În final, dacă ai deranjat pe cine trebuie, ai zburat, ok? Și de asta posibil CZ acum să fi învățat lecția, să fi zis, ok, știi ceva, mai bine stau din spate decât să stau din față ca să mă bage ăștia la pârnaie, ok? Bun, Daniel, tu ții cu Trump doar pentru că cripto? Nu țin cu Trump, nu țin nici cu Kamala, nu mi se par niște candidați relevanți pentru a schimba ceva relevant în această lume, ok? Nu știu, dacă aș fi fost să aleg între ei, foarte, foarte dificil în a vota fie pe Trump, fie pe Kamala. Ambii au, să zicem așa, lucruri negative, dar și lucruri pozitive. La Kamala nu știm atât de mult, deoarece oricum nu prea a făcut atât de multe. Trump în mandatul lui măcar a mai mișcat ceva, a mai făcut ceva, spre deosebire de Biden, să zicem. Dar na, Biden plus Kamala nu prea au făcut mare lucruri din punctul meu de vedere și acum vor să facă și ceva negativ, cel puțin așa consider eu, să mărească taxele. Partea de corporate, nu știu, 28% vor să facă pe companii taxele, plus vor să taxeze unrealized gains, adică acele gainuri nerealizate. Adică, de exemplu, dacă tu cumperi Bitcoin, e undeva la zona de $10.000, cumperi, să zicem așa, de 10.000, pe urmă el crește la 20.000 și tu la final de an trebuie să declare acel 20.000 chiar dacă nu vinzi, ok? Și să-ți ia, nu știu, un 30%, plătești 3.000 taxe, n-ai vândut, se întoarce Bitcoin la $6.000 și pe urmă tu ești în pierdere, nu? Pe urmă ce faci mai departe? Rămâi cu gaură rău de tot, deoarece Bitcoin se întoarce în zona aia și tot așa. Acum, acest unrealized gains, ca să fim 100% corecți, nu se aplică decât peste 100 de milioane în primă fază, dar totuși nu e bine. Imaginează
Imaginează-ți ce se va întâmpla dacă va veni Kamala și îi va taxa pe ăștia care bagă în acțiuni, care bagă în toate piețele astea, îi va taxa pe oamenii mari, știi, care bagă în aceste piețe. Păi nu vor mai băga prea mult în acțiuni și atunci îți dai seama că este trickle down, cum ar zice americanul, că odată ce nu mai iau acele companii fonduri, nu? Că odată ce nu mai bagă oamenii ăștia cu bani în acele companii de tech, în acele acțiuni, îți dai seama că nici acele acțiuni acele companii nu vor mai avea bani și atunci vor da afară și atunci va fi din nou un dezastru. Deci nu mi se pare relevant. Acum, nu știu cum te gândești la Kamala, te gândești că e mai mult spre partea aia comunistă a lucrurilor sau socialistă, nu neapărat comunistă, partea socialistă. Acum vezi, toți tinerii din ziua de azi sunt foarte atrași de partea asta de socialism, adică să fie taxați super mult bogații și tot așa. De ce? Păi n-au bani, pur și simplu n-au bani, nu înțeleg ce înseamnă să ai bani, nu înțeleg ce înseamnă să fii adult, nu înțeleg ce înseamnă să plătești taxe, nu le înțeleg pe toate astea și ei vin pe structura asta că domnule vrem egalitate. Adică dacă eu stau degeaba și unul face ceva mai mult decât mine, eu vreau ca ăla care face mai mult decât mine să câștige aproape cât mine, chiar dacă eu nu fac absolut nimic și nu ajut cu nimic societatea în care trăiesc, ok? Adică asta era în socialism, fiecare trăia la același nivel, orice ar face și asta din nou ar duce societatea în stadiul în care, băi, de ce să mai fac efort? Când îmi taxează 80%? Ce efort să mai fac? Lasă-mă că stau și eu degeaba, știi? Adică asta e, nu-mi place politica ei, nu-mi place această politică, e politică de asta socialistă în care să dăm omului, domnule, să dăm, ce să dai, mă, ce să dai, că nu merge așa societatea, ok? N-ajungi să crești în societate cu politici de genul ăsta, ok? Deci politica ei nu-mi place așa cum e ea, a încercat și că știți, în America sunt foarte multe probleme cu tipsurile. Acolo dacă ți cumperi o cafea de $10, mai dai tips încă 10 sau 15, mai dai mai mult pe tips decât pe cafea și dacă nu lași tips, păi să uită ăla la tine, zici că îți dă 2 și dă tot 2 palme, că nu i-ai lăsat tips. Acolo e economia tipsurilor, adică toți fac, ăștia nu te angajat $3 pe oră și pe urmă trebuie să faci banii din tips, ok? Pune tot pe cetățeani. Adică de asta eu cred că Kamala nu o să câștige și nici Biden, deoarece oamenii care chiar votează în vârsta 30, 50, 60 de ani, deja le-a ajuns la os, mă, nu mai pot ăia să facă nimic, n-au nici asigurare medicală, n-au nici asta, a venit ăsta Obama, a zis că a schimbat, a făcut o prăpastie, o problemă, adică asta zic, e foarte greu să câștige Kamala în spectru ăsta. Ea merge mai mult că domnule să-i ajute pe ăștia, să zicem așa, care sunt mai tineri. Aia știm foarte bine că nu prea votează de obicei, ok? De asta zic, americanul i-a cam ajuns la os, mai ales că asta cu tipsurile, v-am zis, revenind la ea, ăștia dau mai mult tips decât costă produsul, știi? Și pune toată presiunea pe consumator, în loc să pună, să zicem așa, să fie între consumator și angajator și acum ci că să nu le mai ia taxe pe acele tipsuri care se dau, ok? Dar asta a zis-o Trump, acum a copiat-o și Kamala, e o harababură, să zicem așa, dar cum privesc eu, foarte greu mediul de business să fie super mult pro-Kamala acum, în momentul ăsta, având în vedere ce vrea să facă. Acum ați dat seama că multe companii de-astea fac lobby, încă sunt multe companii mari. V-am mai explicat că establishmentul american e împărțit în mare parte în două, partea asta democrată și partea republicană, dar nici acum establishmentul ăla care susțin democrații nu mai sunt atât de vocal cât erau în trecut. Deci concluzia, eu cred că să câștige Trump, având în vedere toate problemele care au fost până acum în economie, ar fi foarte, foarte legit să câștige. Aș vota cu X sau Y dintre ei? Nu, n-am nicio afinitate, nu cred că l-aș vota pe Trump, nici pe Kamala, adică pe niciunul dintre ei și asta e trist și v-am mai explicat de ce. Pentru că n-ajunge nimeni cu coloană vertebrală să fie ales, deoarece Deep State-ul n-ajunge acolo. Dacă n-ai, cum e Trump, miliardar, e singurul președinte din istorie care a intrat la Casa Albă și a ieșit cu mai puțin bani decât a avut singurul. În rest, toți au făcut mulți bani, în afară de Trump. Fie ai foarte mulți bani, cum are Trump, și a putut să miște niște chestii pe acolo în sfera asta, fie ești parte din Deep State și ești un pion al lor ca să ajungi acolo. Și asta e și în România, e și în alte țări europene și peste tot în lume. Așa se face, ok? Este chestia asta de Deep State sau mâna invizibilă, cum ar zice Adam Smith, mâna invizibilă care pune pe cine trebuie acolo, care de cine e acest Deep State? Pe toate companiile astea super mari care au bani, adică bani în general și putere. Bun. RFK Jr. The GOAT. Așa, are și el metehnele lui. Bun.
Bun, ai YouTube Premium sau normal? Am Premium, deoarece nu vreau să mă uit la reclame. Bun, americanii de rând, euro digital în viitor pentru a ține sub control provocările cu care vin la pachet noua invenție. BCE stabilește limite în cazul persoanelor fizice și juridice. Da, o să fie din ce în ce mai complicat să transferi și 10 euro dintr-un cont în altul și asta din nou dă această putere criptomonedelor care desigur vor să le reglementeze și pe ele mai drastic în momentul de față, nu? Deoarece, cum să lăsăm criptomonede să tranzacționeze? Nu putem. Acum peer-to-peer n-ar putea nimeni să-ți ia, știi? Dar dacă folosești un exchange centralizat, dacă poți asta, da. Dar din nou, o să te controleze și la 10 euro, știi? Nu e problemă când fac companiile evaziune sau oamenii mari evaziune. E problemă când transferi tu 50 de euro sau 5.000 de euro. Atunci, de fapt, este problema reală a societății. Bun. I-a pus Daniel masca lui Gigel. Nu are mască, nu are mască, are microfon, poate o să și vorbească la un moment dat. UST.dem are mult de urcat, 40k până la sfârșit de septembrie. Nu neapărat, ne uităm imediat și pe el. Nu știu neapărat dacă 40k, teoria mea că nu neapărat vom sparge nivelul de 48. E foarte sigur că nu vom sparge? Nu, vorbim de probabilitate. Probabilitatea nu dă ca în momentul de față Bitcoin să spargă 48.000, ci în favoarea taurilor să apere regiunea respectivă la cumva un posibil retest care, da, ar trebui să vină și natural ar trebui să vină ca să vezi dacă ai cumpărători în zona respectivă, ok? Ca să poți să poziționezi bine pentru octombrie-noiembrie. Trebuie să vedem, știi, dacă există cumpărători acolo sau nu. Bun, folosiți Brave Browser și scap de reclame, exact, poți să folosești și Brave. Poți să folosești Brave și pe urmă poți să scap de reclame. 2 secunde să închid aici treaba, stai așa, stai 2 secunde ca să nu se mai audă nimic de afară, facem așa rapid. Perfect. Bun. Superb. Bun. Ai citit știrea cu euro digital? Da, știm foarte bine că o să vină o chestie de genul ăla, fie că este CBDC, fie că este euro digital, adică Central Bank Digital Currency. O să vină și o să fie din ce în ce mai mult control, încât nu o să mai poți nici să respiri, ok? Nu o să mai poți să respiri la un moment dat pe această planetă, nu mai ți-am zis nici 10 euro, că transferi 10 euro o să știe, te sună, de ce ai transferat 10 euro din contul ăla în contul ăla? Păi așa am vrut eu, uite-ți banii mei, am muncit. Bun, rup reclame la YouTube zilele astea, îmi fac premium, poți să-ți iei Brave și în Brave n-ai reclame, gratis, ok, gratis, bun. Băi, nu mai vrea nimeni la muncă, da, nu prea mai vrea nimeni la muncă, interesant cum vom susține societatea, nu dacă nu mai vrea nimeni la muncă, ne salvează AI-ul, muncește el, nu e departe încă de a fi în zona aia în care AI-ul să muncească pentru noi, mai avem până acolo, dar vezi, nu mi-a plăcut niciodată aceste lucruri socialiste, deoarece nu încurajează dezvoltarea, nu încurajează să mergem în sus, ci încurajează să stagnare. Și într-o situație de genul ăsta, da, ai putea avea stagflație, în care vine camera și zice, taxăm tot ce se poate taxa, tot, creștem taxele, facem X, Y, Z, ok? Că și bogații trebuie să dea și ei ceva, nu? Dar acum să dai bani de la cei care lucrează, la cei care nu lucrează, n-ai ieșit bine niciodată în istorie, poți să iei istoria la cap. Bun, salut, este un plugin Unblock Origin sau Daniel, bun, tu cu ce te ocupi în Olanda? Cu asta, cu tot ce fac aici, altceva nu fac decât de respir asta, respir tot ce vezi aici, de la partea de YouTube, de la partea de investiții, de la partea de trading, tot respir asta zilnic, de când mă trezesc până când mă culc, sunt cu graficele în brațe, mă trezesc la 3 dimineața, știu unde e acțiunea aia, criptomoneda aia, tot ce s-a întâmplat, ce a zis Jerome, ce a zis ăla, ce a făcut ăla, tot. Bun. Mai rău ca un AI câteodată. Bun, merge la muncă în Olanda de la 9 la 5, zice Cătălin Rusescu. N-ar fi rău nici asta, ok? Am muncit în trecut, nu e niciun fel de problemă, aș face asta, dar din nou, pur și simplu eu sunt într-o sferă mai creativă ca să o lăsăm așa, nu e nimic rău în cineva care muncește, ok? Și face bani din munca aia 9-5, că toată lumea muncește, tot ce faci e muncă, adică tot ce faci, orice ai face, să faci ceva interesant sau să faci ceva peste medie, e muncă foarte, foarte mare, fie că muncești la companie, fie că faci trading, fie că investești, fie că faci YouTube, fie că orice, dacă faci ceva peste medie, tot e muncă foarte, foarte stresantă de fiecare dată, ok? Bun, poți faci carieră într-o companie, poți faci carieră aici, poți faci orice. Dacă faci ceva peste medie, îți dai seama că vine la pachet și cu stresul relevant.
Bun, mai departe, rupeți butonul de like, Marius Sunt 2, ținând cont că toată lumea se așteaptă ca Fed-ul să scadă dobânda, nu este posibil să vedem o creștere în piețe înainte de data de 18 septembrie, să fie price in la momentul tăierii, păi cred că deja piețele au văzut asta și asta vedem de oricum creșterea pe piețele tradiționale. Ai văzut ieșirea aia foarte, foarte frumoasă pentru S&P și Nasdaq, când toată lumea a zis că s-a terminat și mergem în recesiune, pare că nu și vă ziceam, stați un pic că nu acum, ok? Stați un pic că nu acum, nu văd încă datele, având în vedere că ne-am uitat la toate datele, ne-am uitat la obligațiuni, ne-am uitat la piețe care erau destul de bine poziționate, ne-am uitat la DXY care este destul de slab, ne-am uitat la GDP și creșterea economică care încă este bună, ne-am uitat la toate astea și nu mirosea încă să ne panicăm, mamă, vine recesiunea respectivă. Bun. Încep alcoolurile să urce, ar trebui, nu? Adică ar fi momentul lor, ar trebui măcar să dea acum un imbol, să dea măcar o tresărire acum, nu înseamnă că se va întâmpla imediat, dar din nou, când ratele coboară, când banii sunt mai ieftini și riscul revine în primă fază și pare că asta se întâmplă în momentul de față, pare că riscul revine în primă fază înainte de ceva probleme mai mari ulterior, pe care desigur le vom avea la un moment dat, dar când toată lumea strigă recesiune în fiecare lună, la un moment dat vor avea dreptate. Că strigă din, nu știu, 2010, tot strigă în fiecare lună recesiune și bursa americană a făcut all-time high peste all-time high peste all-time high, Bitcoin a făcut all-time high peste all-time high, nu ne putem baza pe asta, ok? Când se va întâmpla, mamă, va veni unul și va zice, da mă, eu am zis că vine recesiunea, bine mă, lasă-ne. Ce e important să înțelegeți și v-am mai explicat, țineți-vă departe de stările astea în care, mamă, mi-e frică, mamă, ce fac, adică de stările astea extreme, nu mai fiți în extreme, atacă Iranul, murim cu toții, atacă ăla, murim cu toți. Mă, las că pe astea le-am mai văzut totuși, adică am mai trăit și noi anumiți ani pe această planetă, le-am mai văzut, ok? Majoritatea dintre ele sunt manipulare, puține sunt, să zicem așa, chestii reale la care să zici, mamă, de viață și de moarte, ok? Cel mai important este să-ți faci un plan, să știi, să-l execuți, să stai pe el, să ai răbdare și la un moment dat vei fi răsplătit. Că asta văd și cripto în momentul de față, multă lume renunță, ceea ce, pentru cei care rămân este foarte bine, pentru că asta vrea piața de fapt. Vrea ca să nu mai fie nimeni bullish. Toată lumea să plece, să fie bearish, asta vrea de fapt piața pentru a avea urcarea respectivă, doar ce nu poți să-i prinzi pe toți, adică nu toți pot avea răbdare, nu toți pot avea un plan, nu toți se pot poziționa, că e imposibil, dar dacă s-ar întâmpla asta, îți dai seama că toată lumea ar face bani, ceea ce nu se întâmplă din aceste piețe financiare, doar ce se joacă cu tine atât de mult încât, mamă, vrei să, și când faci bani, zici, mamă, lasă-mă că nu mai pot să trec în roller coaster-ul ăsta emoțional încă o dată, gata, lasă, îmi scot cu un 50%, 200% și am plecat, lasă-mă că nu mai pot să trec până roller coaster emoțional. Stai departe de acest roller coaster emoțional, stai departe de oameni care tot așa zic, mamă, se întâmplă aia sigur, aia sigur, nu există sigur în piețe, în niciun caz, poți să ai poziționări, poți să ai teorii, poți să ai execuții, poți să ai toate astea, dar în final piața face ce vrea ea. De asta e foarte, foarte important să-ți cunoști riscul. Singurul lucru pe care tu poți să-l controlezi în materie de trading și piețe este riscul și nu vreau să zic cât pierzi, că sună ciudat, știi, zici, mamă, cât pierzi, păi eu nu intru în piață să pierd, dar singurul lucru ăsta e, că poți să zici tu, mamă, cea mai bună investiție din istorie, vine, nu știu, dă o rachetă cineva pe ea sau ceva și dispare, nu mai e compania aia, s-a dus naiba, știi, poți să ai tu cea mai bună teorie posibilă, dar să nu se pupe cu ce se întâmplă în realitate, de asta riscul, în primul rând, trebuie să fie calculat și apoi trebuie să te înțelegi pe tine, trebuie să te înțelegi emoțional, stările emoționale, pleci de acolo, ok? Nu te apuca să apeși butonul de buy, să bagi toți banii tăi pe care i-ai făcut, să nu. Întâi înțelege piața. Stai, analizează, mai uită la Daniel Niță pe live-uri, câteva ore, mai uită la Xulescu, îți mai explică din greșelile pe care le-a făcut în trecut, îți mai explică din lucrurile bune pe care le-a făcut în trecut și tu poți să iei anumite decizii bune. Treci și tu prin ele, dar poate nu cu o durere atât de mare, că poate nu bagi toți banii odată, nu? Cum fac cei noi. Am și eu 10.000, hai să-i bag acum în Bitcoin, îi băga la 60.000 în Bitcoin și așteaptă de 5 luni și nu se întâmplă nimic, e un scam. Păi 5 luni, uite, hai să ne uităm la AVE, fii atent aici, ne uităm la AVE, da? Dacă AVE era o acțiune, ce ai fi zis? De exemplu, era investitor în Web 2, nu în Web 3, era în Web 2, ok? Și te-ai fi uitat la graficul ăsta.
Și ai fi zis, ai zis, mamă, frate, ăsta nu mai face nimic, e mort? Stai că imediat vi-l arăt, 2 secunde. Deci te-ai fi uitat la graficul ăsta și ai fi zis, mamă, e mort? Deci era investitor în acțiuni în momentul de față, ok? Și te-ai fi uitat la el și ai fi zis, mamă, graficul ăsta e mort, nu vreau să mai mă ating de el. Și arată așa, ok? Și asta să zicem că erai în Web 2 și asta era acțiune. Ai fi zis asta sau nu? Nu, ai fi zis, mamă, asta a avut o urcare, a început aici 2017, a avut o urcare până în regiunea asta de 650, stă de 2 ani în zona asta de reacumulare, ți-a apărat de mai multe ori zona asta de 50 și acum apare că în sfârșit aici ar încerca să scoată capul. E această criptomonedă bearish? În niciun caz. Dacă te uiți la structură, una foarte, foarte bună. Care e problema de fapt? Problema este timpul și răbdarea, deoarece ce se așteaptă piața? Cumpără aici AVE, să zicem în regiunea asta în 235 și zice gata, hai căluțul la deal căluțul și pe urmă căluțul se duce la vale și zice aoleu, s-a dus căluțul la vale, ce facem aici? Eu am cumpărat în 200 și acum e undeva la 55, ce mă fac? Wow, mi-am băgat toți banii aici, moarte și apoi, nu numai că moarte, se duce aici, îți dă speranță să nu duce în 110 și stă în lateral 2 ani. 2 ani în care trezești în fiecare dimineață și nu vezi această criptomonedă peste $100. Stă aici undeva 45, 50, 45, da, bam. Cum ar privi un investitor din Web 2 asta? Am cumpărat aici unul real, am cumpărat la 184. E ceva relevant de această criptomonedă? Bă, cam e, că e cam tot ce ține de DeFi aici, în AVE, ok? Mare parte din lending, din borrowing, din toate astea, aici totul se întâmplă pe asta. Companiile ar putea înțelege din Web 2 ce se întâmplă pe AVE, ar putea să o folosească, nu știu ce. Bă, îmi place, mai cumpăr aici, cumpăr, că îmi place. Sau aici poți să cumpăr mai mult, nu e niciun fel de problemă. Dar în cripto e invers, adică cumperi aici, mamă, îmi place AVE, nu știu ce. Când se duce aici și stă 2 ani, ai și uitat de ea. Numai ce AVE? Ce este aceasta? Nu mai știm ce e, adică s-a dus naiba. Cine mai știe ceva de pe ceea ce este AVE? Păi a stat aici moartă, între ghilimele, că de fapt n-a fost moartă, pur și simplu reacumulează, ca orice chestie, adică îți reacumulează după ce a avut o urcare. Asta e o structură foarte bună, asta e o structură bună, numai că e vorba de răbdare, ok? Asta poate să facă all time mai, băi, are șanse după cum arată. Unde te poți îngrijora, să zicem, pe AVE? Nu știu, dacă pică sub regiunea de 30, 25 aici, zici, altceva se întâmplă, asta se întoarce până în range de $1, adică s-a terminat povestea, dar atâta timp cât face asta, destul de bine, adică față mai ales de altele din spectrul ăsta, AVE stă binișor. Am AVE în portofoliu? A fost o mare parte din timp în portofoliu de bază, am tot acumulat, media, nu mai țin minte, undeva prin range-ul ăsta pe aici, am tot acumulat pe aici, în ultima perioadă, sincer să fiu, n-am mai acumulat de mult, deoarece m-am concentrat pe altele, dar am încă ceva AVE aici. Și asta ar putea avea o utilitate reală pe care ar putea să o înțeleagă și cei din Web 2 în ceea ce privește revenue și toate cele pe care poți să le vezi pe AVE, ok? Pe AVE s-a împrumută ăștia în perioada asta, da, nu numai ăștia, posibil să împrumute și niște companii mai mari sau în viitor sau niște instituții sau că înțeleg jocul, e ceva ce ei înțeleg. A împrumuta e ceva ce o companie din Web 2 înțelege, să-i zice altceva că face nu știu ce, sharding, barding, nu înțelege, știi? Bă, ce face AVE? Împrumută. Împrumută, hai să vedem cum ne putem și noi împrumuta prin DeFi. Merge, tata, gata, hai să dăm drumul așa, că asta înțelegem noi, știi? Adică asta înțelege o companie de Web 2. Și da, adopția probabil va fi în creștere în ceea ce privește partea asta de lending pe AVE. Volum inexistent. Da, volumul nu e atât de mare ca în trecut, totuși poți să observi aici față de altele că are cât de cât ceva relevanță. Aici ne uităm pe USD, ar trebui să ne uităm pe AVE USDT, depinde și pe ce te uiți aici. Pe USDT, uite, arată altfel dacă te uiți aici, ok? Deci USDT-ul are mult mai mult volum. Asta are volum, spre deosebire de altele care sunt moarte, uite că ăsta are volum. Dacă ne uităm pe USD strict, n-are, că nu poate să tranzacționează pe Binance USD, USDT Tether. Și ăsta are și sell și buy și are destul de bine. Tranzacționează multe monede aici. AVE, ceea ce din nou nu arată rău deloc. BNB, la fel BNB, da, BNB. Ai zice că BNB-ul e mort, dar nu știi niciodată când se trezește. Așa era mort și în trecut. Putem să ne uităm aici. Sunt câteva, uite la BNB, același lucru ca AVE. Același lucru. Zici, mamă, e mort BNB. Păi BNB a plecat de aici.
când am cumpărat eu regiunea asta de 6, 10, 15, range-ul ăsta de aici, în care din nou a stat, poți să vezi aici 2017, ți-a făcut aici all-time high 2019, a mai stat în lateral. Și de-abia aici a început urcarea, undeva în 2021, 2020-2021, după vreo 3 ani cât de cât în lateral. Adică nimic altceva decât lateral, în momentul în care, sigur, spuneam, minim în urcare aici, în ceea ce privește BNB. BNB încă o monedă cu utilitate. Există chestii cu utilitate în cripto, adică o utilitate pe care poți să o vezi. De exemplu, la AAVE e destul de simplă. Poți să împrumuți prin protocolul AAVE DeFi descentralizat. Bă, e utilitate. La BNB, altă utilitate are Binance. Binance-ul atâta timp cât e pe primul loc și încă e pe primul loc la capitolul de exchange-uri, au tot volumul. În continuare, mare parte din volum înseamnă că BNB-ul este ok. Vezi, vine ton, bam, trebuie să blochezi BNB. Vine nu știu ce monedă nouă, trebuie să blochezi BNB. BNB. Ai BNB, plătești mai puține fiuri. Bă, are utilitate, e ceva, din nou, care cei din Web 2 ar putea înțelege, știi? Nu povești, chestiuțe, trestiuțe. Asta o înțelege oricine din Web 2. Există utilitate. Ok? Există utilitate aici pentru BNB. Dacă Coinbase avea, de exemplu, monedă, păi se seama că era una cu foarte mare utilitate, nu? Dacă Coinbase avea, dar nu are. Coinbase e acțiune, tranzacționează pe bursă. Ok? Bun. Dar din nou, ăsta arată bearish? Nu arată deloc. Arată că din nou este într-un ciclu de reacumulare, atât. Că ar putea ține mai mult decât cazurile precedente? Bă, se poate, adică, nu știi. Trebuie să ai mai multe structuri, trebuie să ai și bani cât de cât mai ieftin, trebuie să ai și alte lucruri care se poate să-ți împingă BNB-ul, AAVE sau criptomonedele în general mai sus. Dar din nou, e chestia de răbdare, ok? E chestia de răbdare pe care mulți nu au avut-o nici în ciclurile precedente și au plecat prematur. De asta zic, nu renunța, planul ar trebui să fie făcut, ar trebui să știi în ce ai investit, ar trebui să știi investițiile pe care le-ai făcut, ar trebui să te gândești la scăderea prețului mediu pe care îl ai pe aceste criptomonede în momentul de față. Dacă te referi doar la criptomonede, ar trebui să faci asta și pe acțiuni în general și pe tot ce deții. Fie scazi prețul mediu la ceva pe care vrei să ții, fie îți tai poziția, mergi mai departe și muți în ceva în care înțelegi mai bine, ok? Și nu mai intri cu capul în față de data asta, ok? Bun. Bun, dacă ne uităm aici, BNB-ul, bine. E chestiune de timp până când BNB-ul va face 1000 plus. Din punctul meu de vedere, da, pe probabilitate, că se poate întâmpla ca BNB-ul să spargă structura asta și apoi să întoarcă aici, orice se poate întâmpla. Numai că probabilitatea, în continuare, uitându-te la trend, astea sunt chestii pe care tu ai vrea să zicem așa să investești, nu e să faci financiar. Dar uite-te aici, te uiți la trend, ok? Trendul up, de la stadiul incipient din 2017. Trendul este up, aici în urcare. Trendul ar putea scârții numai în momentul în care vezi sub 176 aici, ca picare regional asta, trendul scârție. Și atunci, da, va sta BNB probabil o lungă perioadă sub nivelul ăsta și probabil se va întoarce prin range-urile astea pe aici. Dar până atunci n-are rost să te gândești. Uite așa arată BNB-ul în momentul de față. Bullish, pare chestiune de timp până când ăsta se va reacumula aici mai devreme sau mai târziu și va merge mai sus. Nu numai că BNB-ul are utilitate, dar mai are o chestie. Aici poți să o iei și bine și rău. Adică poți să zici, bă, nu e atât de descentralizat dacă e să o luăm așa. Deoarece mare parte din BNB e deținut, să zicem așa, de Binance sau entități apropiate de Binance. De ce a stat ăsta atât de bine pe bear market? Pentru că Binance n-a avut nevoie să vândă monedă, spre deosebire de alte proiecte care au avut nevoie să vândă monedă, ok? Și au pus presiune de vânzare constantă în fiecare lună mereu. Aici n-a fost așa, doar ce Binance face bani din fiuri, miliarde. Ce au luat acolo 4 miliarde amendă, e o nimica toată pentru Binance, ok? Alea 4 miliarde pe care le-ați văzut voi și toată lumea, Binance dispare, 4 miliarde. Dacă erau 400 mai vorbeam, dar 4 miliarde e nimic, semințe pentru ceea ce înseamnă Binance și ce bani fac ăștia zilnic aici, ok? Deci n-au nevoie să vândă monedă, ok? Poți să o privești și bine și rău, că doar câteva entități dețin aici, nu 60-70% din supply, ok? Dar poți să privești și la modul celălalt, în care dacă n-ai în piață monedă, dacă nu vinde acea entitate, ok? Și nu are nevoie să vândă din monedă, atunci supply este mai puțin, ai arderi trimestriale în ceea ce privește moneda Binance, ok? Deci ai, să zicem așa, arderea monedei care ulterior poate să ducă la aprecierea prețului, e la mintea cocoșului că de asta a ținut atât de bine. Și da, BNB-ul mi-a ținut portofoliul intact, având în vedere că
mereu a oscilat între locul 3, 4, 5 în portofoliul meu, pe care îl puteți găsi în continuare pe Patreon, portofoliu de risc, de bază și de acțiuni, toate în timp real. Și când tranzacționez, am încercat ieri să prind un trade pe Bitcoin foarte, foarte aproape, tot este în timp real și transparent. Asta nu înseamnă că voi trebuie neapărat să o luați ca un sfat financiar, chiar nu trebuie deloc, ok, luată ca un sfat financiar, deoarece suntem persoane diferite, entități diferite, avem riscuri diferite, avem alte chestii pe care tu trebuie să te gândești înainte să investești în orice, ok? Bun, dar asta că vrei să o ții pe termen lung. Că mulți au intrat Crypto 2021 crezând că e un joc atât de simplu sau crezând că ei încearcă să investească. Și apoi piața i-a lovit puternic și n-a mai vrut să audă de investiții o mare parte. Unii au plecat, unii au rămas. Cei care au rămas cu ideea să-și poziționeze cât mai bine investițiile acelea, să-și poziționeze cât mai bine portofoliul, să-și îl împartă cât mai bine și persoanele alea sunt bine în momentul de față în ceea ce privește piața, chiar dacă ea merge în lateral, ok? Și chiar dacă altcoin-urile nu performează de 2-3 ani de zile, ok? Bun. Salutare Ștefan Stoian pe chat. Bun, îmi pare mie sau se vede un flag pe screen, un flag, nu știu ce, bull flag sau la ce te referi. Deci din nou am zis, am mai vorbit de BNB, am mai vorbit de AVE de atâta timp, ambele am zis că sunt în reacumulare de luni de zile, vorbim și de AVE și de BNB, am zis că asta probabil cea mai bună structură din cripto de reacumulare, mai avem ceva similar, nu știu, poți să te mai uiți la un comp. La un comp poți să te mai uiți, dar comp nu arată atât de bine. Comp din nou care face ceva similar, Compound, face ceva similar aici. Hai să ne uităm pe Crypto direct. Dar și ăsta apare, dar nu atât de bine structurat. Dacă te uiți aici, oricum s-a listat mai târziu decât a avut o încercare aici. Are o chestie care ar putea forma un subsol aici, dar nu atât de bine, adică nu are atât de multă istorie. Dacă ar fi avut și ăsta istorie similar, ai fi putut zice da, dar având în vedere faptul că avea urcat, ar putea și ăsta să aibă o reacție spre regiunea asta de aici. Matic, încă unul din nou. Asta e chestia bună, dacă te uiți, asta vorbeam, dacă te uiți la astea, te uiți la Matic, te uiți la AVE, te uiți la Comp, te uiți la toate astea, te gândești, începe acum ciclul de bull market sau s-a terminat? Păi uite-te la astea, pare că de-abia acum scoci ele capul, adică nu poți să te gândești că s-a terminat, având în vedere că asta de-abia acum se mișcă, de-abia acum începe să se miște, pe ce? Pe acest val de tăiere de dobândă, pe o chestie de nerecesiune. Și vedem ce zice Jerome și vineri, când vorbește la Jackson Hole. Probabil o să fac un short sau o să dau niște tweet-uri atunci în momentul ăla, dar cel mai probabil asta va zice, că nu vede încă un risc de recesiune și vede un soft, o aterizare soft a lucrurilor, ceea ce din nou e bine, o tăiere dobândă pe un soft este excelent, asta vrei să auzi, ok? În an de alegeri, ceea ce în an de alegeri de cele mai multe ori ai piața cât de cât bullish, ok? Și riscul poate să revină. Deci încă nici măcar n-am intrat în zona de risc, asta zic. Unde a fost zona de risc? Nici măcar în acțiuni nimic, sunt gârlă bani pe margine sau sunt gârlă bani băgați numai în capitalizări mari. Adică omul e, mamă, nu pot să mișc nimic, bag numai în Apple că mi-e frică. Adică așa a fost investitorii ăștia cu bani mulți. Mi-e frică, nu știu ce faci. Faci soft, nu faci, ale, nu știu. Acum ai văzut că se mai mișcă capitalul și vorbim de luni de zile că o rotație o să vină la un moment dat din big caps în small caps. Poți să te uiți la Russell și la altele pentru a vedea, la lui ETF-ul lui Cathie Wood și la altele pentru a putea vedea dacă mergem spre zona aia de risc. Eu zic că da. Și asta îți arată și AVE, asta îți arată și criptomonedele vechi care au început un pic să urce pe aceeași tendă care aproxima că riscul se întoarce în primă fază. DXY aproximează tot asta, că riscul se întoarce, nu că riscul, să zicem așa, acum el nu există, ok? El n-a existat. Nu a existat risc în piețe din 2021 la jumătate. Au fost numai investitori calmi, investitori în capitalizări mari și atât, în rest n-a mișcat nimic decât capitalizările mari, atât tot. Unde e riscul? În ultimii 3 ani n-a fost niciun risc în piață. Nimeni nu și-a asumat niciun risc major în piață. Vine, e destul de clar că vine. Acum vine
ar putea Bitcoin, dacă ar face un all-time high, ar fi grozav din nou, deoarece ar da imboldul că trebuie partea asta de risc. Trebuie să împingă Bitcoin 80.000, 90.000, regiunea aia și apoi ar da din nou și pentru cripto partea de risc venită și doar din Bitcoin. Nu trebuie neapărat să vină din alte părți, gen să vină din acțiuni sau din obligațiuni sau din alte zone. Okay? Riscul eu nu l-am văzut, nu știu, voi ați văzut riscul? Unde mă, că eu n-am văzut, ăștia au investit doar în Apple, au investit doar în Nvidia, au investit doar în Microsoft. Păi asta unde e risc? N-ai risc, așa oricine poate să vină la mine și zice, hai să te ajut să investești. Știi ceva? Investesc în Apple, investesc în Microsoft, păi asta știu și eu, tată, unde e riscul? Că n-ai niciun risc, nu ți-ai asumat niciun risc, niciun fond și-a asumat niciun risc momentan. Bun. Bun, mai departe, salutare, Ace, este și Ace aici pe chat, cred că l-am văzut și mai devreme, îl salutăm și pe el. Bun, cred că DXY poate scădea sub 99-100 dacă vine Trump vrea dolarul slab, am mai vorbit din punct de vedere al trade-ului între țări, pentru el este favorabil să aibă dolarul slab, cu toate că el zice dolarul american cel mai puternic. De fapt vrea invers, dolarul să fie slab, ok, ca comerțul să meargă, să curgă cum trebuie comerțul, ok? Deci da, că vine Trump sub 100. Hai să vorbim. Indicatorul ăla este DXY de care mai vorbeam. Uite la DXY aici. Okay, hai să ne uităm la DXY. Ce se arată DXY? Se arată că, mamă, investitorii se panichează și nu vor risc. Asta se arată DXY în momentul de față? Păi ți-a arătat aici, adică dacă te uiți, ăsta, tată, în care investitorii n-au vrut risc. Aici, ok? Nu vrem risc, adio risc, papa, ne-a făcut plăcere riscul, ne-a făcut plăcere, nu vrem risc. Aici, bam, încă nu știau, adică încă, poate da, poate nu, poate da. Aici riscul a venit, să zicem așa, pentru capitalizările mai mari, ok? În regiunea asta de aici. Dar unde e? Adică unde e? Uite cum arată DXY. Uite cum arată DXY aici, că moare. Adică dacă mai vine și Trump, moare de tot, ok? Istoric, ok, DXY, sunt multe charturi care vin acum pe Twitter în care, de exemplu, pui Bitcoin peste DXY și zici, mamă, dar abia acum începe urcarea pentru Bitcoin, ceea ce e normal. Când DXY va sparge 100, dacă DXY va sparge regiunea asta de 100, atunci intri în faza de risc a piețelor. Dar abia atunci. Ok, că asta a stat în range-ul ăsta de aici, a venit în 2023, a stat un an în range-ul ăsta în care n-a știut piața ce se întâmplă. Mai retestează regiunea asta, inclusiv noi mai vorbeam că e posibil să retesteze range-urile astea înainte de picaj, dar am zis că picajul va veni. Erau mulți care ziceau, mamă, DXY se duce la 127, 130. Bă, ușor, mă, că nu e chiar așa. Sau să se ducă la regiunile astea de aici, nemai văzute, gen din 164, din 85. Unde să se ducă? La ce datorii sunt? Păi vrei să facă implozie Japonia? Ai nebunit la cap? Vrei să facă implozie toate țările astea? N-are cum, știi? Adică e foarte greu să se întâmple ceva de genul ăsta. Acum, că se poate întâmpla la un moment dat, da, dar momentan favorabil pentru tauri aici. Adică ce se întâmplă pe DXY favorabil pentru tauri. Targetul ar putea fi cel de aici. Cel de aici, da, acum pare să zicem așa nebunește, dar targetul ăsta e între 94 și 90. Mandatul lui Trump aici ar trebui să vină. Și dacă vine mandatul lui Trump, ai putea să vezi aici, dar aici ar putea începe recesiune acumulat cu tot ce am vorbit până acum. Și asta ar duce 2025-2026 în range-ul ăla, în care din nou ăsta îți spune aici poate un minim în urcare la macro și apoi din nou ar mai putea încerca spre regiunile astea, poate până în 120 la un moment dat pe o recesiune, ok? Mai sus, mai greu, deoarece probabil vor interveni și vor nenoroci dobânzile de referință, adică dacă se întâmplă chestia aia, deoarece am mai explicat, e povestea prea mare și e guguloiul prea mare, economic, global, ca să poți să duci DXY peste nivelul ăla, ar face implozie niște țări la număr. Bun. Daniel aruncă o privire pe aur, iar miroase încine economică. Am mai vorbit, Ștefan, despre aur. Aurul, zic că, da, îți arată că ceva vine, clar îți arată că ceva vine. Dar dacă te uiți istoric, trebuie să ai o urcare mai mare pe aur aici decât am văzut-o acum. Dacă e cazurile precedente, trebuie să ai o urcare mai mare, mai sustenabilă, mai rapidă. A zice că problema ar veni din 2850-3287 pentru aur. Clar că ceva îți arată că aurul ceva vine, știi? Adică ceva vine. Și istoric, momentul în care aurul urcă, te îndrepți ușor spre o recesiune. Dar poți să dureze un an, 2, 3, depinde foarte mult până când vezi chestia respectivă. Și când vine, va fi trândit și aurul foarte, foarte
nasol. Adică teoria mea e că probabil vom merge în 2800 până când vom vedea, să zicem așa, începutul mai agresiv al unei recesiuni, adică regiunea asta de aici de 2818. Acum, că poate să vină un Black Swan, că atacă nu știu ce nebun pe nu știu cine și altele, asta nu putem să știm neapărat. Dacă mergem pe lucrurile normale, am putea să vedem regiunea de 2818 aici destul de relevant pentru a putea zice ok, și ceva aici ar putea fi ceva similar cu ce am văzut în 2018, dar și în trecut în care aurul a avut o urcare încă din 2006 până în 2008, adică aici a durat 2 ani de la bottom, să zicem că l-am pus în 2022, da, 2024, poți să faci caz dacă e să te uiți așa, dar eu nu văd din perspectiva, dacă te uiți la aur, eu cred că aurul mai are să crească având în vedere că a stat în range-ul ăsta atât de mult și de-abia acum începe să facă all-time high, adică a stat aici cât, 10 ani în regiunea asta, poate mai stat și aici, mai are acumulat frumos, ăsta duce spre un wyckoff cu un spring în range-ul ăsta, target trebuie să fie mult mai sus aici, adică nu-ți de acord doar cu targetul ăsta pentru aur aici, nu știu cât a fost de reacumulare, hai să vedem, aici peste regiunea asta ai făcut breakout din 497, te-ai dus în 2700 și ceva și apoi ai avut urcarea până în 2008. Da, eu aș zice totuși că 2025-2026 ar putea fi scenariul ăla cu aurul aici. Dacă aurul vine mai devreme în 2800 și vedem 2800-3287, da, poți să zici că de-abia atunci ar fi problemă, dar nu le văd, ok? Și trebuie să fie acumulat cu DXY, trebuie să fie acumulat cu partea de Treasury Bonds aici, care încă cât de cât stabilă, da, îți face și ăsta un top, dar cât de cât stabil aici. Ulterior trebuie să spargă măcar regiunea de 3.2 aici, dacă ne uităm la US10 pentru a vedea probleme un pic mai mari. Până acum rezist, ar mai putea încerca ceva de genul ăsta până când să-ți facă o cădere în regiunea asta de aici în 2026, cel mai probabil. TLT-ul, da, de văzut și ăsta, destul de clar. Din perspectiva unei recesiuni, se întoarce la nivelurile astea nemaivăzute din 2008, 2010, 2007, 2006, dar vezi, am mai testat aici 2005, 2006, ți-a făcut dublu subsol aici și asta aș vrea să văd în continuare în ceea ce privește TLT-ul. Aș vrea să văd un dublu subsol similar cum am avut între 2006 și 2007 aici. Aș vrea să văd un nou retest aici, da, să-ți testeze un 107, ceea ce ar fi normal, 107, regiunea asta maxim 108 în range ăsta și apoi aș vrea în 2025 retest la low. Și aici da, ar fi o confirmare destul de bună că cel mai probabil vedea recesiune mergând spre finalul 2025-2026 pentru TLT și da, odată ce cripto sperăm să urce și toate piețele, voi poziționa și ceva aici în TLT, destul de clar ca un hedge în ceea ce privește piețele. Că ăsta ar fi un hedge real, aurul nu mi se pare un hedge real în ceea ce privește o recesiune. Ăsta mi se pare și am mai vorbit de mult timp de el. Bun, să venim rapidă pe audio după ce ieșim în USDT. Bun. Dacă argintul mai ajunge la 50, dau tot ce am. De ce? Nu știu. Adică cât vrei să bagi în argint? Hai să ne uităm la argint. Vrei tu să începem așa cu metale, în loc să începem cu cripto? Începem cu metale, na. Ne uităm la argint. Nu știu, n-ați țin argint. Ce să fac cu el? Na. Ce să fac cu argint? Asta e aluminiu. Ce să fac cu argint? Ce să fac cu el? Dacă ne uităm de aici, la fel ca aurul 2011, corecție, da, dacă ai câteva milioane, miliarde, da, clar, m-aș uita și eu la argint. Zic, mamă, ce bine stă argintul. Câteva miliarde aș băga și eu în aur și în argint, îți dai seama. Dar așa, ce naiba? Să stau un argint din 2011, nici măcar n-a făcut all-time high, adică un fel de Litecoin sau ceva pentru Bitcoin. N-are rost, mai bine cumperi aur dacă chiar vrei, să zicem așa, să ai un hedge în ceea ce privește piețele. Asta îl faci ca un hedge, să zicem, nimic altceva l-ai face, dar nici asta, istoria ți arată că nu e un hedge atât de bun. Vezi cazul 2008, 20 până în 8 a picat aici, a picat undeva la 60%. Clar că pe urmă a urcat, dar întâi a picat 60%. Unde e hedge? N-ai niciun hedge aici. Da, nu știu, înțeleg asta cu să ai silver, să ai aur, că vine, Kiyosaki ne vorbește de cea mai mare criză economică din viața vieților planetei, din planetă, bă, na, momentan n-a venit, a venit aia din 2008, care, hai să vedem cum arată criza din 2008. Criza din 2008, sfârșitul lumii, mereu e sfârșitul lumii în ceea ce privește crizele economice și niciodată nu e sfârșitul lumii de fapt în ceea ce privește politica monetară. Deci am mai vorbit de ea, atâta timp cât se printează bani, poate să vină orice.
Poate să vină aproape orice în ceea ce privește politica monetară, atâta timp cât au pansamentul. Va merge la infinit? Nu, dar nu cred că am ajuns încă în momentul ăla, doar ce nu există încetinire economică. De asta, când ai încetinire economică și nu mai ai, să zicem așa, un AI, nu mai ai această inovație, ok? Nu mai ai inovația care să vină din spate, atunci e problema. Atunci o să vezi o mare corecție economică. Dar nu avem montan. Ai AI-ul, ai toate astea, merge bine treaba, bogații au făcut foarte mulți bani, dar mulți dintre ei pun și în partea de dezvoltare, se mișcă. Acum dacă vine Kamala și zice socialism pentru toată lumea, îți dai seama că Kiyosaki e mai aproape de adevăr, nu? Dar până atunci așa arată. Hai să ne criza din 2008. Că poate sunt oameni, nu știu, care nu înțeleg că crizele astea nu sunt decât oportunități. Așa arată. Ok, criza din 2008. Aici suntem. Asta e criza română și noi suntem aici, înțelegi? Hai să ne mai uităm și la altele. Dotcom Bubble. Dotcom Bubble 2000 până aici în 2002 a mai făcut aici un pic pam. Oricum s-a întors spre nivelul ăsta, 2007, bam, am avut acest fake-out, vezi? Aici îți dai seama, uite, dacă erai investitor aici, ce s-ar fi făcut piața? Dar fi nenorocit psihologic dacă nu aveai răbdare. Deci asta, tată, să fi prins, să fi fost investitor aici. Nu zici, mamă, am intrat în cripto la 60.000, s-a dus în 30. Nu, tată, am intrat în S&P 500 la 1495 cu toți banii mei și aștept să se întoarcă nivelul ăla. A durat din 2000 până în 2006, 7 ani. 7 ani în care în fiecare zi stăteai în fiecare zi și te uitai. Ce am mai face DXY, aia 10.000 ai mei care i-am băgat, s-au dus na. Dar dacă totuși băgai în DXY și făceai DCA aici, în 7 ani erai idol când se întorcea în regiunea asta. Acum, desigur, aici ar fi speriat rău. Imaginați că tu tranzacționai 2000, nu știu, pot să mai întreb oameni mai în vârstă un pic peste 45-50 de ani, cum s-a simțit perioada asta de aici dacă erau în piețe, ok? Bun, ăștia 7 ani. Îți seama, foarte negativ, știi? Adică aici poate ți-ai făcut temă la DCA. A venit aici, zici, gata, mă, facem all-time high, mergem la cer și apoi a făcut o ultimă manevră. Ce a făcut ultima manevră? Ai avut aici structura la 784, fii atent aici ce a făcut. A venit aici, a dat o sperietură grosolană aici în ceea ce privește piața, ca să-i lase, să-i curețe. S-a curățat, după ce au ținut ăștia 7 ani, au zis, gata, ce să mai... Cea mai mare recesiune din istoria planetei. Mergem la zero. Lehman Brothers. Mergem la 400. Mergem la zero. Și apoi a început cel mai mare bull market din istorie. Dacă poți să te gândești aici aproape. Okay? Poți să te uiți aici ce s-a întâmplat din 2009 până în prezent aici. Ce bull market frumos. Okay? Deci asta e. Așa arată. Recesiune poți să te mai uiți și din trecut. Hai să ne uităm cum arată. Mamă, 88. Mare criză. 87-88. Bai. Aici cu inflația, cu Paul Volcker, cu toate astea, așa arată. E un blimp, dacă te uiți la asta, aici îți dai seama că s-a murit, aici era moarte. Aici era pur și simplu moarte, sfârșitul lumii. Aici era sfârșitul lumii, dacă era aici, tranzacționai, aici era gata, s-a terminat. Hai să dăm un reply bar și să ne uităm aici. Gata, s-a terminat, era aici, după urcarea asta, gata, terminare, cât a fost aici, din zona asta, minus 35%, s-a terminat, Paul Volcker ne-ai nenorocirea lui Paul Volcker, dar până la urmă n-a fost niciun fel de nenorocire, Marea Depresie, nu știu dacă o avem aici, nu știu dacă e, 29, uite-o, Marea Depresie, sau cum vrei să-i zici, că nu neapărat se numește depresie, cea mai mare criză din istorie, asta a fost aici, $31 până în 4, aici am avut din 29 până în zona asta de aici, din 32, ok? The Great Depression pe engleză, ok? Așa a durat ceva până în 52, a durat ceva aici, până ne-am redresat, dar până la urmă s-a redresat. Cei care au avut răbdare s-au poziționat, au făcut mai departe și au lăsat copiii care desigur au devenit foarte bogați, mai departe au înțeles și ei jocul, mai departe, s-a dus mai departe povestea și de asta ieșeai toate familiile astea super bogate în momentul de față. Acest familii de generații întregi care au tot stăcuit pe partea asta de bursă și înțeleg jocul foarte, foarte bine. Acum, noi aici în România la început suntem și noi pe cripto, pe Bitcoin, ne uităm pe Ethereum, dar și până și astea sunt dacă te stai să te gândești decât la început. Bun. Cum bagă banii băieții ăștia în argint și cripto, două lumi paralele? Da, se poate și asta. Depinde ce risc ai. Deci, Dacă e să o lăsăm așa, orice criză de genul ăsta este o mega oportunitate, ok? Vom mai vedea una, să fiți convinși.
Să fiți convinși, întrebarea este, ești pregătit și ai atunci ceva lichiditate pentru a cumpăra acel dip, pentru a face, să zicem așa, din numele tău și numele familiei tale ceva ce va rămâne peste ani, ok? Și se va construi. Că nu e din generație, sunt mai multe generații la mijloc. De asta, că aveți copii, încercați să educați în ceea ce privește piețele, în ceea ce privește și cripto, care asta nu va muri, în niciun fel nu va muri, se va transforma ca de fiecare dată și lucrurile atâta timp cât politica monetară este cum este și avem și FOMC Minutes imediat, am făcut așa o mică paralelă pe toată povestea asta, în care vom vedea acel transcript al discuției FOMC de data trecută, adică nu vine Jerome să ne vorbească, ci este un transcript în ce s-a discutat, ok? Bun. Deci da, stack up, atâta timp cât se printează bani, atâta timp politica monetară e aceeași și atâta timp cât jocurile sunt aceleași. Țineți cont că din 29 a mai trecut un război mondial, au mai trecut niște războiul rece și toate astea. Și bursa a rămas intactă. Și toate astea au rămas intacte, totuși, nu? Adică asta zic, mamă, vine război. Păi dacă vine război, singura problemă e că ai investit ceva în piețele astea. Și din nou, nu trebuie să investești doar în cripto. Poți să investești în ce consideri tu, în ce ai tu încrederea aia după ce ai stat câteva ore, zeci, sute, mii poate pentru a analiza anumite chestii în care investești și te-ai gândit, bă, vreau să pun aici. Vreau să pun și eu o cărămidă pentru, nu știu, strănepoți, nepoți, pentru orice. Pentru orice, știi că omul se gândește doar la el, băi, eu am doar viața mea. Dar nu așa merg familiile astea mari. Crezi că astea au făcut bani așa deodată? Nu. A fost unul care a spart gheața, a făcut niște bani, ăla a început să investească, nu și-a pus banii în X, Y, Z, că e și diferență între a avea bani și a fi bogat. E o mare diferență între a avea bani și a fi bogat. A avea bani, să zicem așa, prost, nu știu, te duci la restaurant, te uiți la nota de plată, zici, mamă, am bani. E bine, ok. Acum e diferență între asta și a fi bogat. Wealth, care se numește wealth, adică ăștia nu-i vezi neapărat, ăștia care au mulți bani sau încearcă să facă mulți bani, nu-i vezi neapărat că sunt flash, au mașini de-alea, nu știu ce, nu știu cum, că nu știu ce, adică ăștia încearcă să-și pună banii, să lucreze bine și să nu cheltuiască enorm de mult pentru a lăsa generațiilor mai departe și mai departe și în 2-3 generații o să ajungă să fie foarte, foarte important, deci o să aibă foarte, foarte mulți bani, foarte multă influență. Atunci, ok? Dar și atunci educația joacă un rol destul de bun, ok? În toată treaba asta. Deci dacă vrei să ai numele tău să rămână, să zicem așa, în istorie, trebuie să începi cu partea asta educațională de investiții. Fără ea n-ai niciun fel de șansă în a ajunge, să zicem așa, să rămână, să zicem așa, de numele tău, Rockefeller sau whatever, orice nume de ăsta. Trump, de exemplu, că el n-a venit din sărăcie. Și foarte bine, unchiul lui, aia, din spate, au pus fiecare cărămidele lor pentru a putea ajunge Trump să facă ce face în momentul de față. Și mai departe copiii lui, ok? Bun. Nu știu mulți cine este aici, Robert, Tineri, Radu Mihai, teta, te rog, dar nu facem. Ai puțină răbdare, că mi se pare mult mai importantă chestia asta decât să te uiți la un grafic. Mi se pare mult mai importantă chestia asta de a avea această cultură de a investi, a avea această cultură în a înțelege ce investești, a avea această cultură să știi despre lucrurile respective și să le dai mai departe, ok? Mi se pare mult mai important decât, mamă, Bitcoin scade, acum ne uităm la el aici, mă uit pe tabletă, 59.839, mai scăzut $50. Se pare mai important să poți să spui cărămizi aici în creier și să înțelegi structura decât să zicem așa să ne uităm doar la un grafic la care ne vom uita. Adică a început live-ul doar 2 ore, ok? Doar 2 ore ne vom uita. Dar e foarte, foarte important ca să înțelegi primordial asta. Dacă vrei să schimbi ceva, ok? Dacă vrei să se schimbe ceva, zic, mamă, n-a avut nimeni bani din familia mea, în sfârșit am făcut și eu. Păi ce faci mai departe? Asta e întrebarea. Ce faci mai departe cu banii respectivi, okay? Pe care i-ai făcut? Te duci și îți iei 2 mașini, o casă și gata? Sau viața e, băi, n-ai nevoie de toate. Toți ăștia care au lux exagerat,
o iau razna, ok? Poți să te uiți, o iau razna, rău de tot, ok? N-ai nevoie ca să fii fericit, să zicem așa, în viață, ai nevoie de câteva lucruri. Clar că banii te ajută, adică să ai bani suficienți în care, am mai vorbit, te duci la restaurant, poți să mănânci și tu acolo, liniștit, să nu-ți faci griji neapărat, să nu-ți faci griji pentru ziua de mâine, chestii normale, să poți să pleci tu în vacanță normală, de mai multe ori pe an dacă îți permiți chestii de genul ăsta, dar nimic să zicem așa extra flashy dacă n-ai wealth, adică dacă n-ai bani de aia puternici, ok? Și structură puternică în spate. Nu face greșeala să te scalzi prea devreme în asta, deoarece o să se ducă cărămida ușor dacă nu poziționezi cum trebuie mai departe, ok? Și se poate, am mai explicat, n-ai nevoie, mulți zic, mamă, am nevoie de bani mulți. Nu, dacă ar fi zis asta, nu s-ar fi creat niciun fel de bogăție, că bogăția ar înseamnă că trebuia să plece de undeva la un moment dat, nu? Banii aia trebuia să plece de undeva, de la puțin la mai mult decât puțin, la mai mult și tot așa. Dar sunt cărămizi peste cărămizi pe care trebuie să le pui în sfera asta și să te înțelegi pe tine, să înțelegi că toate chestiile astea flash, mișto de experimentat, dar nu o să-ți aducă în final o fericire reală, ok? Nu o să-ți aducă. Băi, chiar n-ai nevoie de multe, știi? Noi nu înțelegem ca persoane, așa, în general. N-ai nevoie de atât de multe, să zicem, ca să fii super fericit. 11.000 de case, 11.000 de mașini, 11.000 de flash. Ce? Dacă să-i arăți Lola că ai bani, să-i arăți Lola, e irelevant în final. Adică dacă ajungi la o chestie psihologic, băi, e relevant în final. Relevant ce lași, asta e, bă, ce lași mai departe. Pe cine ai ajutat pe drumul ăsta? Pe cine ai creat? Pe cine ai structurat? Pe ce ai lăsat? Asta e important. Bun, știu că pe unii poate vă enervează chestia asta, dar cred că asta mi se pare lucru pe care ar trebui să fie pus accent de la grădiniță, de la clasele primare, de la orice. Asta mi se pare să fie pus accent, nu pe mamă, copilul ăla și-a luat BMW, copilul ăla și-a luat Mercedes, copilul ăla. Nu există așa ceva dacă vrei să ajungi la un nivel un pic mai înalt. Nu despre asta trebuie să discuți în treburile astea, ok? Bun, Multiverse X Future zice, ești tare, man, sunt așa cum sunt, nu știu, nu mă consider nici tare, nici mare, nici, sunt așa cum sunt, de asta sunt și real, dar încerc să fiu cât mai real și cât mai cu picioarele pe pământ și când m-ați întâlnit oriunde, cred că ați văzut ce fel de persoană sunt și vom mai face meetup-uri. Bun. Nu prea mai tranzacționez pe Forex, nu prea mai tranzacționez în trecut, nu prea, doar cripto strict momentan. Bun, pe ce lăsăm mai departe, datoriile să le plătească copiii, zice Ducu Cutui. Da, dacă datoriile, dacă asta, să zicem așa, ai economisit până acum, datoriile, nu? Și n-ar fi grozav să lași datoriile. Primul lucru pe care ar trebui să-l faci, ar trebui să-ți plătești datoriile, ca să ajungi, să zicem așa, să ai... ar trebui în prima fază să scapi de datorii, ca să ajungi tu la nivelul ăla, să poți să împrumuți versus asset-urile tale. E departe, că datoria poate să fie și bună și rea, depinde cum o folosești. Bun. Îmi place discursul tău motivațional, mai era așa persoană ca tine, nu mi se pare neapărat motivațional, mi se pare ceva în voi cumva să iasă, să înțeleagă, să e pur și simplu schimb de energie. Adică nu mi se pare ceva super motivațional, gen să zici, mamă, dar nu e un guru bă, în niciun caz. Deci pur și simplu e un schimb de energie natural, cel puțin așa îl văd eu. Chiar dacă suntem pe un ecran, sper să pot să ies din ecran, să pot să dau din energia asta și voi. Schimb de energie în prima fază. Și e posibil ca ceva în voi, din ăștia 1006 care se uită aici, bă, 1, 3, 9, 10, 15, să poată să-i vină o idee, să poată să facă ceva cu viața lui, să poată să-și pună lucrurile în ordine, să poată să execute anumite chestii, să poată să ajungă foarte, foarte sus. Și am zis că n-am niciun dubiu că mulți în comunitatea asta vor ajunge probabil foarte, foarte sus în ani de acum încolo, nu neapărat datorită mie, ci datorită, să zicem așa, environmentului, că e foarte, foarte important chestia asta de gândire, care sunt prietenii tăi, cu cine vorbești, la ce te uiți, e foarte important. Nu ține neapărat, mamă, e datoria mea, e meritul meu că ți s-a întâmplat ție chestia respectivă. Nu, în niciun caz, e o chestie, te uiți la aia, vezi o chestie, vezi o idee, implementezi ceva, încerci o schimbare, încerci să investești, încerci să faci ceva, să pui cărămizi peste cărămizi. Bă, e important, ok?
eu nu numesc discurs motivațional, ci schimb de energie. Totul mi se pare oricum o energie și noi ar trebui să ne conectăm mai mult între noi, știi, la partea asta. Și toate lucrurile sunt acolo, în partea de idee. Ideile vin din energie, destul de clar. Totul e acolo, nu mai trebuie să-l apuci. Orice idee poate să fie apucată din energie, ok? Numai așa pot să o definez. Bun. Lasă-ne să acumulăm BTC, pleacă racheta mai târziu. Da, poate să plece, adică nu e niciun fel de grabă. BTC, dacă te-ai uitat la el probabilitatea e foarte mare ca în 10 ani de acum încolo să fie mult mai sus, mult mai sus. Și ce va depinde dacă tu o să faci bani, de exemplu, cu BTC? Ei, BTC strict, tu pe ăla înțelegi. Ce va depinde când BTC va ajunge, de exemplu, la 300.000, 500.000 în viitor? De ce va depinde dacă tu, când el ajunge acolo, ai ceva, să zicem așa, creat, dacă faci ceva bani structural din chestia asta? Păi depinde dacă ai investit constant, e vorba de constanță, nu odată, nu de 2 ori, de în fiecare zi sau în fiecare lună o sumă de bani. Aia face diferența. Nu face diferența că ai băgat odată 10.000 și aștept să ducă la 200.000. Nu. Zic, mama, am uitat. Asta mergea la început. De exemplu, dacă erai în 2010 de atunci, nu aflai de Bitcoin, ok? Și băgai atunci $100, $500, mergea atunci, adică atunci uitai de el și ziceai, mă întorc peste 10 ani și aia 500 să fac nu știu cât. Acum nu mai merge, că asset-ul e mai mare. Trebuie să bagi constant. Asta va face diferența. Ai capitalizare mai mare. Diferența va face cât ai investit pe tot parcursul ăsta în care Bitcoin face mic. Merge în lateral, sus, jos, lateral. Mai face la un video, mai vorbește, Bitcoin, breakout, breakdown. Te interesează, dacă ești investitor, te interesează să pui cărămizi constant pe chestia aia pe care tu o înțelegi, ok? Și zici, în 10 ani eu cred că Bitcoin să fie mult mai sus, având în vedere toată chestia. Bine, pun banii pe asta. E ok. Bun. Peste 10-20 de ani, unii care acum sunt investitori începători vor ajunge să fie elita care construiește România. Așa zic și eu, numai că, vezi, nu știu neapărat dacă în 10-20 de ani, posibil să fie generația următoare care va face asta. Nu știu dacă voi prinde neapărat sau noi vom prinde, dar generația următoare ar putea avea o speranță, să zicem așa, nu toată, de exemplu o parte de asta. Educați-vă copiii, educați-vă despre bani, educați despre cum se fac banii, educați cum merg banii, educații despre tot ce se întâmplă în economie, tot, așa cum puteți voi. Ei o să poate mai mult ca voi, dacă voi îi ajutați de acum, cum și noi am putut mai mult decât părinții noștri. Ar vezi, la noi am fost mult dat înapoi de partea asta de comunism, foarte mult. Foarte mult am fost dați înapoi. Contează ce face azi, cine stă la umbră acum, a plantat copacul acum 10 ani, corect. Te-am urmărit, am ascultat, m-am documentat ce am făcut cei mai mulți bani din viața mea, Ciprian Mateș. Da, dar vezi ce faci cu ei mai departe, că și asta e important. Vezi ce faci cu ei mai departe, să pui cărămida respectivă acolo. Hai că analiza pe toamnă, facem imediat. Cine știe ce înseamnă bani în următorii decenii? Da, de asta trebuie să ai nevoie și de o diversificare. Nu neapărat doar să ai acțiuni sau doar cash sau doar imobiliare. Nu știi neapărat cum va arăta valoarea în următorii 10 ani. Dacă te gândeai înainte de Bitcoin, valoarea era doar în bani. Acum valoarea e una și virtuală, adică ai valoare. Valoarea se schimbă constant. De asta trebuie să mai ai și alocări în chestii, să zicem așa, mai noi. Dar alea la fel trebuie să le înțelegi și trebuie să le analizezi destul de atent când faci investițiile respective. Dar odată ce, de exemplu, faci bani dintr-o chestie, de exemplu, ai văzut Bitcoin, cripto, toate astea, ai făcut bani ceva din 3-4 cicluri de piață și vezi că Bitcoin stabilizează, ajunge la 3, 4, 5, 10 trilioane, nu mai poți să ai același randament. Clar că ții acolo mare parte sau în acțiuni sau în astea, dar vezi că vine ceva nou din spate. Dacă vine ceva nou din spate, aloci și tu acolo 2, 3, 4, 5% în chestia respectivă, care pare fresh, pare new, pare ceva acolo. Relevant pentru ea, ok? Așa fac și ăștia acum vechi. Au mai văzut povești de genul ăsta, ceea ce privește Bitcoin și toate cele, așa o să le mai vedeți și voi. Probabil o să mai vină ceva, nu poate în financiar, dar poate în alte zone, ok? Deoarece încă suntem în perioada asta de dezvoltare a societății, încă putem merge în sus pe zona asta. De asta încă nu sunt atât de șocat pe aceste recesiuni, doar ce atâta timp când noi dezvoltăm, atâta timp când noi creștem de la 5 ani la 5 ani, lucrurile vor crește în continuare, ok?
Reward în token ca în gaming, în real life, that's next. Real world assets, da, o să fie ceva relevant. Acum vedem cum și în ce formă, dacă de asta te referi. Reward în token ca în gaming sau la, te referi la walk to earn sau chestii to earn, da, ar putea fi și asta relevant. În cripto poți deveni milionar dacă ești miliardar. Adrian Fecheta, poți, dacă desigur n-ai o structură și un plan. Nu cred că mulți miliardari ar băga toți banilor în cripto, adică e o diferență și de asta zic, mamă, arată-mă unde are Warren Buffett Bitcoin. Păi Warren Buffett, eu dacă aș fi fost Warren Buffett, n-aș fi avut nevoie să investesc în cripto. De ce? Aș vrea mai explicat-o pe asta. Sau ăștia care au miliarde. Bă, de ce neapărat mi-aș băga eu banii în cripto când eu am miliarde, ok? Acum ar fi greșeala să nu-mi bag nici măcar un pic, știi? Că nu știu unde se duc lucrurile, că am mai zis, valoarea se schimbă. Nu mai e același lucru când Warren Buffett investea în Coca-Cola în 70. Nu mai e același tip de environment și o să vezi că după ce moare Buffett, probabil Berkshire va investi ulterior și în Bitcoin, în ETF-urile astea și toate cele. Dar din nou, dacă ai miliarde, dacă tu, persoană fizică, ai miliarde, nu te-ar interesa ceva care are volatilitate mare. Te-ar interesa ceva mai care nu are atât de mare volatilitate și care merge în sus ușor. Asta te-ar interesa pe tine. Te-ar interesa să pierzi minus 80%, să faci 500%. Dacă nu te-ar interesa asta, nu? Îți dai seama că nu. De asta e o prostie când cineva zice, cine are Warren Buffett Bitcoin? Păi Warren Buffett are, miliarde, sute. Ce îl interesează pe el să bage? Păi îl interesează, Warren Buffett ar putea băga în aur, adică. Bun, Daniel, să trecem la pierderi, cei care dețin e-gold. De ce să-i treci la pierderi? Ovidiu, de ce ai vrea să-l treci la pierderi? Nu știu ce preț mediu ai, dar probabil la e-gold la un moment dat în timp are o structură cât de cât bună de bottom, va avea și un raliu. Trebuie să te gândești cum ieși din groapă, dacă ești în groapa asta, cum poți să duci prețul mediu mai jos, cum poți să-ți echilibrezi un pic portofoliul. Toate astea, de ce vrea să-l dai mort pe e-gold? Bun, chiar și băieții ăștia au făcut sute de X-uri din acțiune acum 50 de ani. Da, dar totul a fost mai greu la ei, adică mai greu, a durat mai mult decât a durat aici. Acum expansiunea e mult mai rapidă și AI-ul va fi și mai rapidă, adică lucrurile se întâmplă și mai rapid până ajungem la un stadiu în care tehnologia va fi atât avansată încât va fi greu să poți să treci peste momentul ăla. Mulți ar aproxima asta, ajungem un AI plus quantum, dar asta ar putea dura 10 ani plus, poate chiar mai mult. Adică e foarte greu de aproximat când vom intra în zona aia. Clar, când vei ajunge la quantum, probabil nu vei mai avea valoare acum o privești în momentul de față și o să ai o mega deflație și valoarea va fi privită altfel. AI-ul nu știu dacă e suficient ca să debalanceze sistemul economic atât de tare. Acum ar fi quantum. În quantum, desigur, am mai discutat despre asta, ai putea face toată electricitatea planetei dintr-un singur atom, ceea ce din nou îți dai seama că electricitatea n-ai mai dat bani pe nimic aproape, adică valoarea care ar mai fi în astfel de scenariu, alt tip de societate, alt tip de economie, alt tip de chestii. Bun. Începătorii vor vinde iar tot la primul pump susținut. Din păcate noi nu am fost crescuți cu mentalitatea și educația de a investi, iar acum încercăm să recuperăm prin asumarea unui risc ceva mai mare, zice Ramona. Da, la început poți să asumi un risc un pic mai mare, dar ulterior, să zicem așa, ar trebui ca riscul tău să fie cât de cât echilibrat după profilul pe care îl ai de risc, deoarece poate nu poți să susții un risc ridicat când tu n-ai profilul ăla și nu poți face mutările alea. Quantum e de propaganda acum. Totul este propaganda acum, inclusiv AI-ul. Adică n-a ajuns la nivelul în care media zice că a ajuns AI-ul. În niciun caz. Quantum, îți dai seama, e foarte departe. Adică n-ai nimic stabil în ceea ce privește partea asta de quantum. N-ai nimic stabil încă în AI. Adică orice programator ți-ar zice că încă e la stadiu de bază. Adică ești încă la stadiu de chat. Ar mai putea dura câțiva ani de zile pentru a putea ajunge spre zona aia în care să ai zona aia de inteligență artificială reală, ok? Care poți să interacționezi, să aibă și el gândurile lui, cu toate greu să ajungi neapărat acolo. Dar acum poți să te întrebi ce e realitatea. Ar fi un robot cu inteligență artificială real, dar tu ești real? Asta e întrebarea. Ce e realitatea? Noi nu știm neapărat ce e realitatea și de unde venim noi, dar altceva, ok? Țin să precizez faptul că eu nu cred că omul este aici să muncească, adică, nu știu, posibil să fi început așa, adică omul să fi făcut pentru a munci anumite chestii.
pe o planetă, pe orice, dar nu cred că este creat, să zicem așa, în final pentru a munci de la 9 la 5 sau a face ce face în momentul de față, ci spiritualitate. Asta probabil, acolo avem un gap mare de luat în zona asta de spiritualitate, ok? Bitcoin 60 de K, hai să ne uităm dacă e 60 de K. Ia să ne uităm aici. Încă o dată peste 60.000. Ne uităm imediat. Bun. Mergem și pe Twitter. Avem timp de analiză. Stați fără grijă. Da, Bitcoin 60.000. Din nou breaking news. Bitcoin 60.000. Aici sunt pe SPX, dar vă arăt și Bitcoinul imediat dacă vrea. Și se încarcă. Nu știu de ce. Nu merge. Să-i dăm un refresh. Probabil că sunt și pe tabletă și de asta. Eu știu. Da. Cine știe. Extraterestrii nu vor extraterestri să intrăm pe BTC, cel mai probabil. Ia să ne uităm aici. Se încarcă un pic mai greu. Încercăm să găsim Bitcoin aici. Chiar să meargă graficul Bitcoin. Gata, a luat. 60.030, chiar 60.030 de dolari pentru BTC. Bun, dacă facem o mică analiză pe Bitcoin aici, ne uităm și la FOMC Minutes, ne uităm, le analizăm în aproximativ 7 minute, pare că spre eventul ăla FOMC și ne putem uita aici la calendarul economic, avem FOMC Minutes. Am mai spus ce este, asta e transcriptul, aceste minute, dacă e să le traduci mot-a-mot pe engleză, de la ședința precedentă FOMC, în care nu vezi neapărat doar ce a zis Jerome, vezi ce au zis și ceilalți membri FOMC, că nu doar Jerome decide, acolo sunt mai mulți în spate care iau o decizie împreună în ceea ce privește politica monetară și poți să vezi pe fiecare ce au crezut, dacă vor să taie, nu vor să taie. Dar acum, după ce am văzut piața muncii în cădere, nu știu cât de relevantă mai e acea discuție pe care au avut-o ei atunci. Până să vedem non-farm payrolls, annual revision pentru luna martie, revizia anuală pentru non-farm payrolls. Non-farm payrolls, ca să o dăm pe simplu, sunt joburile care se adaugă în economia americană, adică locurile de muncă care se adaugă în economia americană. Deci să vezi, au fost revizuite cu 818.000, n-am mai văzut asta din 2009, așa, revizuire destul de drastică aici. Clar că piața muncii nu e atât de puternică precum arată datele, care, clar, din punctul meu de vedere, au fost un pic măsluite pentru a arăta că democrații fac lucruri bune, până și Trump a zis asta, am mai discutat mai devreme. Avem FOMC Minutes aici la ora 8:00 PM în Olanda, 9 ora României, adică în 5 minute. Dacă vă place, imediat mergem și la Bitcoin, dacă vă place conținutul, aveți aici butonul de like. Ok, îl aveți aici și puteți apăsa numai dacă vă place conținutul și considerați că ați găsit ceva relevant în toată treaba asta pe care o fac aici pe YouTube. Ok, vă mulțumesc fiecare în parte că faceți asta, vă mulțumesc fiecare că sunteți aici. Am zis, creștem împreună, a zice că doar voi creșteți, nu, ambele, să zicem, părți cresc pe aceste live-uri, inclusiv eu pe plan personal, ok? Bun. Prin comentariile pe care le lăsați, prin tot ce se întâmplă aici, e o creștere acolo, ok? Ceea ce mă crește și pe mine ca persoană. XV, sponsorul acestui canal, aveți linkul în descriere, puteți testa această platformă de tranzacționare românească, ok? Bun. Aveți toate linkurile, restul în descriere, Patronul aveți aici, găsiți tot ce tranzacționezi, de la portofolii de cripto, de risc, de acțiuni, de cripto de bază, de trading, tot găsiți aici în timp real, de fiecare când încerc să iau fie o poziție de trading, fie să cumpăr ceva, o zic în timp real, adică foarte, foarte transparent. Nu mă întrebați pe mine dacă vreți să dați join la Patreon și ce acolo, întrebați pe cei din comunitate, dați join la Discord, aveți aici, ok? Aveți Discord-ul aici, este absolut gratuit, puteți intra pe Discord și puteți vorbi, discuta, ajuta. Încercați să nu aveți polemici sau să nu aveți discuții care să ajungă la ceartă sau alte chestii, deoarece nu asta înseamnă o comunitate, ci înseamnă în a ajuta. Eu ajut cât pot, ăla ajută cât poate, fiecare pune o cărămidă în partea asta de aici. Comentariile răutăcioase n-au niciun fel de ajutor în final, adică să ai un comentariu răutăcios cuiva care poate a greșit ceva sau adică nu are niciun fel de relevanță. Aveți aici danilință.ro, aveți shop-ul, aveți aici XFI, cum am zis mai devreme, NordVPN-ul. Îl aveți aici 60% reducere la NordVPN, folosesc NordVPN, tot ce e aici.
aveți Bybit-ul, aici același lucru pe partea de futures, aveți Binance-ul la fel aici, aveți acțiuni și ETF-uri pe eToro, le aveți pe toate aici, Trezor, Ledger, toate astea sunt linkuri de afiliat, adică în mare parte și voi primiți ceva și eu primesc ceva. Bun, aveți aici butonul de like și noi mergem la analiză. Mai sunt 3 minute, nu cred că impactul să fie atât de mare. Azi avem bursele ce fac aici, dacă ne uităm un pic la burse. Bine, în continuare S&P-ul ține, Nasdaq-ul 0,4, ajunge Nasdaq-ul un pic la 0,4 pe urcare, vrem să vedem și S&P-ul, probabil pe aici pe undeva, unde S&P probabil am sărit, uite. S&P-ul și pe el aici, undeva la 0,32. Să trecem un pic de partea de minutes, să vedem dacă vine ceva de acolo, dar improbabil să avem ceva nou în ceea ce privește minutele astea, acele notițe din partea membrilor FOMC, dar cam așa arată și S&P-ul foarte, foarte bine. Aici toată lumea era foarte, foarte bearish, v-am zis, nu este cazul momentan, având în vedere că arată așa. S&P-ul merge spre all-time high, adică ți-a urcat din nou peste nivelul ăsta de aici. Singurul lucru pe care îl poate da înapoi spre all-time high e luna septembrie, care istoric este o lună bearish. Dar, având în vedere faptul că am văzut această mutare în august, posibil această corecție care pentru mine personal era preconizată pentru septembrie să fi venit mai devreme neașteptat spre nivelul ăsta de aici, undeva la 5175 și august să fi fost luna de low și septembrie-octombrie să vedem din nou all-time high. Ar putea fi și asta cât de cât relevant, ok? Bun, ce mai vedem aici? Unde este DXY-ul? Uite la aici, 101 pentru DXY, în cădere liberă, ți-a spart suportul de la 101.4, nu prea mai e nimic, probabil până în low aici, undeva la 100.8, 100.7, cel mai probabil în continuă cădere aici. DXY și nu cred că se va opri, chiar dacă va face bounce, nu cred că vom avea o reacție super mega bullish, dar asta nu pot să fiu bearish pe piețe, având în vedere că DXY arată așa, ok? Ne întoarcem pe Bitcoin, aici. Dați pe BTC 60.040, așteptăm FOMC minutes, vedem dacă vine ceva de acolo sau nu imediat. Bun, altceva, am mai ratat, nu am mai ratat nimic aici, momentan. Toate superchaturile vor fi făcute, mă găsiți și pe Exportal, Daniel Niț, aveți în descriere pentru superchaturi acolo. O să deci dominanța imediat, FOMC bearish, păi nu prea ar avea ce, da, pare că nu prea ar avea ce neapărat să vină bearish, oricum aici nu prea ai ce să vezi, tot pe Twitter trebuie să intrăm, nu prea, nu știu, nu ai avea ceva care să deruteze piața atât de mult. 60.000 în cap, 0,000, mamă, aici, istoric pentru Bitcoin, 60.000, acum are la 9, imediat, hai să ne uităm să vedem. Contul McDonald's de Instagram a fost hăcuit și au dat aici un meme coin pe Solana, ia auzi mă. McDonald's a dat rug pull, șoc și groază. Și că erau toate meme-urile alea cu McDonald's. Bun, Trump câștigă teren, da, uitându-mă și ne uităm imediat la politicile ei, alu Kamala. Aici nu văd cum americanii ar vota Kamala. Doar ce sunt un pic sătui de politica monetară a democraților, politica lor, planurile lor pe partea asta economică, dacă e să o luăm așa. Dar vedem, se poate orice, nu știi niciodată. Nu știu niciodată. Bun, nu văd nimic aici în ceea ce privește FOMC. Mai dau un refresh dacă e ceva, dar nu cred că o să fie mare lucru. Imediat ne uităm. FOMC minutes. Several officials saw case for cutting at July meeting. Vast majority saw September cut as likely appropriate. Deci, câțiva membri au zis că ar putea tăia luna trecută, ceea ce n-ar fi fost rău. Dacă e să ne uităm, n-ar fi fost rău. Dar ce a urmat după cu Japonia, acum majoritar ar vedea o tăiere în septembrie. Asta deja oricum știam, a venit Jerome Powell și a dat-o cum a dat-o, dar impresia a fost destul de clară că va tăia în septembrie. Cu cât probabil 0,25, nu știu, nu văd momentan de ce ar tăia mai mult de 0,25, cu toate că în trecut am zis că 0,5, dar văzând ce s-a întâmplat în ultima perioadă, nu cred că o să mai facă 0,5 pentru că ar speria piețele un 0,5 în momentul de față și n-ar vrea, ok?
Bun, hai să vedem dacă vedem aici un 0.5, dacă ne zice cineva ceva de acolo, dacă un 0.5 e pe masă sau nu. Ia să vedem aici dacă mai e ceva relevant sau nu. Ok, minutele au fost postate, dar n-are rost să ne uităm pe Fed aici. Vrem să vedem așa doar un transcript. FOMC minutes inflation easing, some support for a quarter point cut. Ok, da, e un suport pentru 25 de puncte de bază, cum am zis, și inflația scade, cum am și explicat în ultima. Dacă n-ați văzut ultimul FOMC, îl găsiți la mine pe canal, în care am luat la puricat tot, plus deferată la FOMC, avem o mega prezentare macro, în care vorbim despre tot ce s-a întâmplat până acum. Dar da, după, nu știu, ceva timp, cred că ultima tăiere a fost în 2020, deci după 4 ani vom avea tăiere în septembrie, deci va fi importantă acel FOMC, foarte important și probabil va aduce ceva volatilitate, deci vă aștept pe toți pe data de, cred că 18 septembrie, ia să vedem. Mă uit imediat aici și vă confirm, dar până atunci mai e ceva important care desigur va pune acolo o cărămidă pentru ce va face Jerome Powell și comitetul lui. Desigur va fi non-farm payrolls-ul de pe 6 septembrie, care pică într-o vineri aici, unemployment și non-farm payrolls, ambele. Asta va fi important dacă ăsta urcă la 4,5, vom vedea forecast-ul tot la 4,3, adică să rămână la același nivel, chiar și un 4,4 ar fi aici problematic. Dacă ne uităm și la non-farm payrolls, forecastul e 100.000. Acum, dacă ar fi sub 100.000 din nou, ar putea crește pentru șansele pentru un 0,5. Numai dacă vom vedea aici probleme majore. Ok, și mai e desigur inflația, care o să vedem și pe asta înainte de următoarea ședință FOMC, pe data de 11 și vom avea live, deoarece este într-o miercuri după. Okay, după nu vom avea live la FOMC, la inflație, deoarece e undeva la ora 3:30 ora României, cu o oră înainte să deschidă piața bursieră, și ne uităm aici inflația core și inflația simplă CPI 2,9, nu avem încă forecast-ul aici, dar probabil la nivel același nivel, iar pe data de 18, da, care este tot într-o miercuri, avem aici FOMC. Nu numai că avem FOMC-ul, mamă cum se pupă asta, avem prima tăiere, avem FOMC și avem și FOMC Economic Projections, adică avem proiecțiile economice, care desigur astea o să dicteze foarte, foarte mult din ce se va întâmpla cu prețul mai departe, doar ce aici ne zice Fedul dacă a greșit sau nu la proiecțiile de acum 3 luni de zile pe care noi le-am analizat desigur, ok? Dar din nou asta va fi destul de important. Cam atât pentru septembrie, asta vor fi lucrurile cheie aici. Pe 10 va mai fi ceva aici, care nu este în calendarul economic, este primul debate confirmat, din câte țin o minte, între Kamala și Trump. Acum, dacă el poate fi dat, și adică ne putem să-l ascultăm, posibil să facem live, că e la 2 dimineața, că e la 3 dimineața, că la 4 dimineața, posibil să facem live, cum am făcut și în trecut live-ul pe la 2, 3, 4 dimineața, putem să facem și acum, dacă există suficient interes. Deci dacă ar fi interesant să analizăm acel debate între cei doi, îl facem, că e la ora 2, e la ora 3, nu contează, ca la Formula 1, trezim la 3-4 dimineața. Putem face și asta pentru acel debate, dacă e suficient interes. Cred că va fi unul destul de frumos debate-ul ăla, cu multe chestii interesante și vom vedea probabil după debate-ul ăla câștigătorul, cel puțin așa cred. Bun. Dați like la video, mai băieți, dacă vă place. Daniel, ne poți spune și nouă cum ai ajuns să afli de BTC Crypto și cum ai început să vrei investești? Am mai explicat asta în trecut. Mai uite-te la interviuri pe care le-am mai dat în alte zone în care am vorbit despre cum am început. Prima dată am aflat de Bitcoin în liceu. În liceu unde am făcut, cred că era 2012. 2011-2012. Desigur nu l-am luat în serios atât de mult. Am făcut atunci în 2012, făceam o prezentare pentru tehnologia informației, așa țin eu minte, la liceu în perioada respectivă, despre 2012 în PowerPoint. Okay? Făceam o prezentare de genul ăsta și odată când făceam spre sfârșitul lumii 2012, era doar chestie de prezentare. Okay? În PowerPoint, odată ce am dat search pe Google sfârșitul lumii 2012, calendarul maian și toate astea, un pop-up și Bitcoin de undeva din neant și Bitcoin. Aia a fost prima reacție pe care am avut-o și
și prima incursiune pe care am avut-o în Bitcoin a fost în 2012. Ok? Asta nu înseamnă că am cumpărat atunci, în niciun caz, era foarte greu. Plus, n-aveam bani, nu mi ardea de așa ceva, din păcate. Din păcate, nu mi-a ars de așa ceva. Dar atunci a fost prima dată când am aflat, m-am uitat la preț destul de scăzut, apoi din nou am mai ținut ochii, mergând în facultate după, am mai ținut ochii pe Bitcoin să văd ce s-a întâmplat, plus așa m-am întâlnit și cu CryptoAce, cu Ștefan. Cu Ștefan tot în facultate și acolo tot așa am discutat despre Bitcoin. Țin minte că ne uitam la un moment dat, era undeva pe la $400 și apoi a picat înapoi la 100. Cred că la 100, nici nu mai țin minte exact, cred că la 100 ultima oară când îl văzusem atât de low și era acel debate, e scam sau nu e scam. Nici atunci n-am luat decizia, un pic mai târziu, de-abia în 2016, dar destul de bine și atunci. Cam așa să zicem așa, un preview sau un background în ceea ce privește cum am auzit de Bitcoin. Era frumos să mă documentez mai bine atunci, dar clar, nu aveam mintea pe care o am acum. Aș fi vrut, dar în niciun caz nu o aveam. Bun, mai departe ne întoarcem la ale noastre și mergem pe Bitcoin care urcă aici în FOMC. Mai sunt ceva date aici pe FOMC. Hai să ne mai uităm. Ne uităm la graficul de Bitcoin în timp ce dau eu un refresh aici să vedem dacă e ceva relevant. FOMC show vast majority September cat as appropriate. Da, asta zice și zero hedge aici. Deci, clar, se taie septembrie. Se taie porcul în septembrie. Nu se mai taie în decembrie. The vast majority of participants said it will be likely. Da, am mai citit-o pe asta. And recent data had increased their confidence that inflation moving sustainably. Ok. Deci datele le-au zis celor de la Fed că probabil inflația se duce în zona aia de 2% și asta îți dă seama că va veni cu tăierea. Dar nimic din ce nu știam până acum momentan. Lowered economic outlook for the rest of the year due to weak labor market conditions and that's what before jobs. Ok, deci se aștepta ca piața muncii să fie un pic instabilă, cu toate că Jerome a venit și ne-a mințit, a zis că este cât de cât ok piața muncii, cu toate că poți să o dai la întors pentru că nu e chiar atât de rău momentan. Proiecțiile lor economice, dacă mai țineți minte și o să ne uităm din nou la proiecțiile economice în septembrie, în câteva săptămâni, țineți minte că erau pentru un 4,3 din câte țin eu minte, maxim, sau era 4,2, nu mai știu, ceva pe acolo, deci clar că deja s-au atins. Va fi întrebat Jerome, clar, poate îl vom întreba și degeaba Japonia de data asta. Azi de aici, da, nimic, nimic altceva. Nimic altceva, da, deci nimic. Hai să vedem cum a reacționat aici. Deci Bitcoin reacționează bine, normal. Acum Bitcoin ar trebui realist să meargă înapoi în 60.800. Vedem dacă poate să țină, uite, are și ceva volum aici. Dacă ne uităm aici Bitfinex, mergem și pe Coinbase, are ceva volum aici. Aici nu prea are pe 4 ore, pe 1 hour. 4 ore dacă ne uităm, da, ar putea merge înapoi în regiunea asta. Întrebarea e, poate să reia range-ul ăsta Bitcoin ca să fie bullish, ca să nu mai vedem retestul, okay? Ca să nu mai vedem retestul în low-ul ăsta de aici, adică undeva sub 56.000 până în 54-53.000. Ar trebui să vină cu o închidere peste un 62.6, 62.8, adică peste week-ul ăsta de aici, de daily. Și atunci putem vorbi, vezi, a încercat și aici, n-a putut, un fel de head and shoulders, micuț, da? Nerelevant momentan, invalidarea clară ar veni undeva în 62.6, aici. Ca să spunem că ăsta în sfârșit devine bullish, trebuie să urcăm peste 62.5, 62.8, regiunea asta de aici. Poți să vezi și din trecut suport și cât de cât rezistență în range-ul ăsta. Când uităm pe un daily, uităm la EMA-uri aici frumos, putem să ne uităm la 21 EMA, foarte frumos regiunea de 60.000, măcar un 60.000 să închidă un daily ar fi cât de cât relevant și apoi 55.100. Aici, care vine pe zona de rezistență, tot spre zona asta e confluența, undeva spre 62.6. Weekly-ul, același lucru, dacă observi aici, același lucru, 21.9 EMA, care îți dau structura macro a trendului, dacă observi aici, dar și în trecut, te poți uita tu. Am mai avut perioade în care ai oscilat sub între, cum e normal aici pentru BTC. Acum pare că e sub, dacă vrei să reiei totuși trendul 62.000.
662.800 la weekly, îți închide peste 21 EMA, dar nu vrei să vezi doar o închidere de candele, vrei să vezi și suport și am mai discutat despre asta în cazurile precedente. Adică vrei să vezi suport peste regiunea asta odată ce urci peste ea. Okay? Dar bine, istoria totuși îți spune că nu știu dacă e suficient retestul ăsta la 55 EMA. Am mai discutat data trecută, uitați-vă și la live-ul trecut ca să nu mai reau analiza pe 55 EMA, linia verde de aici, media mobilă exponențială de 55 de săptămâni, pe traducere pe românește. Regiunea asta de obicei e testată de mai multe ori sau Bitcoin stă multe săptămâni în range-ul ăsta. De asta zic că nu știu dacă e neapărat posibil ca Bitcoin să iasă din range-ul ăsta între 62.000 și 54.000 acum, ok? Dacă o face, ok, și mergem, deci dacă așa o văd, dacă facem asta și mergem, nu știu, în august la final, spulberăm regiunea asta, devenim bullish, dar din nou ar deschide poarta pentru un ultim dip în septembrie la un moment dat pentru BTC. Ulterior, la macro sunt bullish, ca să nu se înțeleagă greșit, multă lume, mamă, ești urs. Nu sunt urs, deoarece structura ajută aici. Dacă te uiți la weekly, bine, în continuare, uite așa arată weekly-ul, adică facem așa, bam, așa arată weekly-ul pe BTC, nici n-ai nevoie de nimic, închidem și VPVR-ul dacă vrei, că n-are niciun fel de rost, așa arată, după urcare de genul ăsta îți consolidează aici range-ul ăsta aproape de all-time high. Unii ar zice cap and handle, whatever, ceașcă, neceașcă, nici nu mai contează, astea sunt pentru desene animate în mare, dar așa arată trendul. Atâta timp cât ăsta menține zona de 45-48 la nivel de weekly, n-am cum să fiu urs aici. RSI îți încearcă o divergență bullish în sfârșit aici pentru BTC, dar din nou trebuie să rea. Divergența aia bullish se joacă de peste 62.600, 62.800. Dar peste zona aia poți să vorbești. Stocasticul și el cât de cât favorabil taurilor aici în continuare. MACD-ul mi se pare important. Și făceam pe Patreon o analiză între MACD-ul pe Bitcoin și MACD-ul pe AAV. Ce vrei să vezi în mare parte? Aici, ceva similar ce ai văzut pe AAV. Full reset, ceea ce e bine. Nu înțeleg asta. Ai dat full reset aici aproape la MACD cu Bitcoin la 60.000. Adică nu ești mult sub all-time high. Chiar dacă pare, nu ești mult momentan. Ești la 18%. Pentru Bitcoin nu e mult 18%. 18,5% aici de all-time high. Și ai dat reset aproape la tot MACD-ul aici. Lucrurile astea sunt bune în general. Mai poți să vezi încă puțină durere? Da, istoric îți arată că ai mai putea să vezi aici ceva durere. Cu toate că sellerii, vezi, se epuizează și asta arată un pic histograma pe MACD. Dar ce ai vrea să vezi și de asta zic, poate a luat-o un pic în fața pieței, în fața Bitcoin și ETH, că merge și mi-a dat la ETH. AAV poate să fie ceva la care trebuie să te uiți în momentul ăsta, deoarece îmi pare un leading în piață, adică conduce. AAV conduce, 141 în momentul de față, vorbim și despre AAV structural, dar am mai postat și pe Twitter astăzi. Și am mai vorbit și în trecut la targeturi de AAV în caz că face reacumulare și arăta foarte bine în cazurile precedente. Dar asta, vezi, full retracement aici pentru AAV din aprilie până aici. Bam, și aici odată ți-a făcut cross-ul, sellerii, bam, s-au epuizat. Ar putea fi asta, zic, ar putea fi Bitcoin ETH la vreo 2, 3, 4 săptămâni maxim de un posibil recross aici și să vezi ce ai văzut pe AAV, ok? Din regiunea asta. Clar, structura diferită, vorbeam în mare parte doar de stocastic. De MACD, scuze, nu de structură. Structura diferită aici în ceea ce privește AAV, o structură foarte, foarte bună aici de reacumulare, în niciun caz reacumulare, pentru că asta a avut aici acumularea de fapt în regiunea asta de jos, cu targeturi relevante, ar fi undeva 257-289 aici pentru AAV. Eu zic că ăsta ar putea ieși de all-time high. Ca să mai mă întrebați unde face all-time high, cel mai probabil all-time high va fi peste 1000. Aici pentru AAV, ok? Când va da drumul la motoare la un moment dat. Acum vedem, se va lupta probabil cu range-ul ăsta de aici, dar cred că îl va testa. Dar asta vrei să vezi, ca să ne întoarcem, asta vrei să vezi. Pare că AAV e un pic înainte, dacă ne uităm și la ETH, același lucru. Este leading, AAV este leading, conduce piața și trebuie să te uiți la ce conduce piața. De fiecare dată, ca să vezi un pic structura, trebuie să te uiți la ce conduce piața. Nu conduce Bitcoin piața, nu conduce ETH, ci conduce data asta AAV piața, în momentul ăsta, cel puțin momentan, doar ce are creșteri de câteva săptămâni bune. Okay? Dacă vedem și la Ether aici, la același lucru. Observi, full retracement, 2628, ai fi vrut totuși ca Ethereum să fi ținut nivelul de 2883, give or take aici, nivelul ăsta în care a spart zona asta de suport macro de aici, în care pe urmă a testat 2122, ai fi vrut să-l țină, adică ai fi vrut full retrace, la fel ca la Bitcoin să-ți menține 2800.
N-a făcut asta, mult mai slab și flow-urile pe ETF sunt mai slabe decât Bitcoin aici. Încă nu suntem în structura aia. Vitalik, Vitalik, ne mănânci sufletul. A postat Vitalik în sfârșit ceva bullish despre ETH. Până acum e doar pe tech, iar pe tech, asta. Pe tech, azi de Vitalik. În sfârșit a postat ceva bullish despre ETH aici. Vreți să vedeți ce a postat? Ia. Asta a postat. Ethereum is good. I have been told that I need to do less philosophing and do more Ethereum bull posting. Hence, here is an attempt, here's a Ethereum bull post, courtesy of Stable Diffusion 3 in Painting plus GIMP. Ce a zis aici, habar n-am, cred că ne-a înjurat de toate neamurile până la bătrânețe. Până la nici bătrânețe, da, uite, în sfârșit, Ethereum is good. Ce am zis aici, and defeated the 1800 word blog post. Ok, am înțeles. I-am dat aici un tweet și am zis mai bine zicea Ethereum tu 10.000. Asta era, știi? Adică în sfârșit a postat ceva bullish. În sfârșit. A postat. Ține cont că Vitalik a postat chestii mai bullish despre Solana când era la $10 decât despre ETH. E nebun, adică e nebun. Ține-te, Solana era la $80 și Vitalik a zis că are o comunitate strong, că nu trebuie să fie la prețul ăsta, nu știu ce. Bă, dar de Ethereum n-a zis nimic. Bun, dar așa trebuie să fie un CEO. Clar, dacă e să te uiți, un CEO n-ar trebui să vorbească despre preț. N-ai vrea neapărat să vorbească preț. Vrei să vorbești despre tech și bă, se construiește pe ETH. Are o șansă. Încă consider că vom intra într-o eră de aplicații. Multe aplicații. Am mai explicat, probabil suntem în zona de broadband, în zona de a suna de pe Vodafone pe Orange și a te taxa mai mult. Adică cred că suntem în zona aia de blockchain, în care blockchain nu interacționează între ele, e scump să faci aia, cum să faci aia, n-ai aplicații, n-ai nimic. Și va fi din ce în ce mai bine odată ce avem acea bubuială pe aplicații. Cred că va veni și Ethereum o va duce bine la un moment dat. Bun. Întorcându-ne la Ethereum, deci da. Deci a postat ceva Vitalik bullish și asta a fost reacția pentru ETH, 2%. Dar arată bine. Arată bine pe termen scurt. Minimul care? Întrebarea rămâne. Ca în live-urile precedente. Întrebarea rămâne. Poate să reia 2888 fără să mai retesteze low? Vedem. E posibil să ai un retest aici spre final de august, după cum arată prețul momentan, structura aici. Întrebarea e dacă în septembrie mai încerci un retest aici. Ar fi sublim. Aș vrea. Te rog, market makerul lui pește prăjit. Nu face lucrurile ușoare aici, te rog. Adică nu încerca să iei suport regiunea de 2800 și apoi să-ți meargă în 3000 și all-time high. Direct. Nu vreau asta. E prea ușor, mulți au cumpărat aici. Vreau să fie greu. Adică vreau să-mi vină în 2883. Vreau să-mi retesteze low. Vreau să-mi retesteze 2200. Să văd frică aici din nou în piață. Să reziste zona asta și de-abia apoi să văd asta. Asta vreau să văd. Okay. Da, sunt mai masochist de multe ori, dar asta aș vrea să văd. Acum 50-50 aici, având în vedere faptul că ce m-a nemulțumit, aș fi vrut această corecție să fie un pic mai jos și aș fi zis, da, ok, și ceva s-a terminat, minim în urcare, mergem aici, suport, bam, și apoi regiunea asta de aici. Dar da, întrebarea e când reia 2879, dacă reia se numește fake out și atunci participanții în față văzând asta o să fie o reacție frumoasă. O să fie o reacție frumoasă aici pentru ETH. Dar momentan mort în continuare, nimic relevant până când nu reia regiunea aia, nici nu are rost să vorbim prea mult de ETH. Stă în range-ul ăsta de aici, ar fi frumos să rămână aici, să mai retesteze range-ul ăsta ca să fie un pic mai greu pentru piață. La fel Bitcoin să rămână în range-ul ăla de jos ca să putem avea, să zicem, o structură să nu fie ușor. Nu vrem neapărat să fie ușor. Acum ai zice, bă, ce ușor, că aici, îți dai seama, am așteptat la ETH la asta o groază, nu? Ai zice că asta n-a fost ușor aici, cu toate că nu. Neușor ar fost să fi picat sub 2000, atunci n-ar fi fost ușor. Adică să fi tranzacționat pe aici o perioadă. Aici n-ar fi fost ușor, aici n-a fost neapărat atât de greu. Adică din ce am observat eu și din ce am trăit eu aici, nu știu pentru voi, n-a fost atât de greu. Nici nu mai poți să ai așteptări acum de la ETH și având în vedere că n-a făcut all-time high aici, știi? Dar în ciclicitate, el n-ar fi trebuit să facă all-time high până când Bitcoin ar fi susținut nivelul de all-time high, ceea ce n-a făcut-o. Asta momentan. Deci aș pare mult prea premature în ceea ce privește ETH și aici. Cred în continuare că ETH arată bine. Uite cum arată ETH și e ceva în care vrea să investești, da, deoarece îți arată așa graficul.
Dacă ETH în momentul ăsta era la 100, n-ar mai fi fost neapărat ceva în care ai fi vrut să ții banii pe termen lung. Dacă Ethereum va pica sub 900, de asta zic, mulți erau aici, domnule, hai cu ETH și să vină de aici să ducă la 0, la $50, la 30. Unii nu înțeleg structurile, unii nu înțeleg ce ar face din punct de vedere psihologic asta, ar distruge toată piața. Deoarece nu s-ar mai fi uitat nimeni să investească în așa ceva. Păi investitorii să uită dacă trendul este up. Investitorii le place să investească în trenduri up. Nu le place să investească când face asta. Nu le place asta. Păi ce facem aici? Nu știm neapărat. Vine aici, dacă sparge 84 să duce 4. Ce faci? Nu mai e, știi? Asta e, trebuie să rămână structural peste nivelul ăsta. N-ai voie să spargi 800. Acum, că vine o recesiune macro, poți să te gândești, dar real, să spargă regiunea asta s-a terminat. Adică, pui cruce aici, la ETH. N-ai vrea să-l vezi sub range-ul ăsta, să-ți tranzacționezi sub range-ul ăsta de 859, să zici, mamă, vreau să cumpăr Ethereum. Și o să ai o surpriză mare, adică, vreau să cumpăr Ethereum aici, la 300. Da, cumpără-l. Cumpără-l că 7 ani stai ca pe bursa americană până când se întoarce aici. Ok? Bun. Dacă Daniel suferă din PTSD din bear. N-am niciun PTSD. De ce să am PTSD? N-am niciun... Din care bear? Asta e întrebarea, că am prins mai multe. Cum era la Țiriac, cum a zis atunci. Avioane, de fapt, că am mai multe. Nu avion, avioane. Care bear-uri, că am mai multe, știi? Adică, ce să PTSD? Nu mai am niciun PTSD, nu mai am niciun sentiment, nu mai am nimic. Adică în ceea ce privește corecțiile pe aceste piețe. Un sentiment gen de la adânc care să mă distrugă emoțional. Da, liniștit. Stai liniștit. Dar vorbeam structural aici. Nu ai vrea. Ok? Nu ai vrea. Dacă te gândești, mamă, vreau Ethereum în zonele astea, bă, n-ai vrea, crede-mă. N-ai vrea. Nu prea ai vrea. Ai vrea ca povestea să continue aici, la infinit. Asta înseamnă că bani se bagă din aia printați, din ce vine cu printerul, bam, print, intră și aici. Înseamnă că are relevanță. Dacă n-ar fi intrat, n-ar mai fi avut relevanță. Uite. Like-uri. Na. Bine, nu e ăsta graficul ETC USD. Ne uităm așa. Na. Îți mai vine? Ce-ți mai vine aici? Să investești sau să borăși pe el? Ce-ți vine neapărat în ăsta? Că n-a făcut all-time high aici și nu l-a susținut. Nu-ți mai vine. Zici, bă, dar naiba, că dacă performa, tată. Performa, se ducea, făcea all-time high, cum a făcut ETH. N-a făcut. A venit aici, dublu top, papa, la revedere. Papa, la revedere. Acum în 62 înapoi. Nu vrei. Mai ai interes pe Litecoin aici? Nu. De ce e Litecoin mort? De ce e mort? Pentru că arată așa. Ok? Arată așa. Nu vrei. Nu vrei așa ceva. Ok? Nu vrei. Deci nu mai discutați despre ETH la prețurile alea, că n-ați vrea, crede-mă. N-ați vrea. Cu toate că mulți ziceți, hai să-l ducem. Hai să se ducă. Ce să ducă, mă? N-ai vrea. Că pe urmă e Litecoin și nu mai face nimic 15 ani de acum încolo. Nu fi hater cu ETC. E mai încet. Dar ai observat că nu zic că n-ar putea și Litecoin la un moment dat să-ți facă. Sau hai XRP. De ce nu mai vrea nimeni XRP? V-ați întrebat vreodată de ce nu mai vrea nimeni XRP? Ia să ne uităm la XRP. XRP Network. Nu mă nebuni. XRP USD. Vreau să-l văd pe ăla. Unde mă? Ce n-am scris eu bine? XRP. XPR. Ok. XRP. Da, asta pe Bitstamp. Nu știu dacă l-am... Da, ăsta. N-arată rău. Deoarece arată mai bine ca Litecoin. Dacă e să o luăm structural. Deoarece ai aici, bam, și acum îți face o macro reacumulare. Da, probabil ce să face all-time high. Dar n-a făcut aici. N-a făcut aici. N-a făcut aici. N-a mai interesat pe nimeni. Înțelegi ce zic? A făcut aici, în regiunea asta. 2021 n-a mai făcut. Acum s-a uitat. Nu mai există. Nu mai e. Like ăsta XRP nu mai e. Va face all-time high la un moment dat? Băi, e posibil, având în vedere structura cât de cât încă bună, posibil să facă la un moment dat. Dar nu mai e atât de mare interesul. Structura încă bună, aici trebuie să ai răbdare mare, adică dacă investești. Să ai răbdare mare, că la un moment dat să facă un all-time high, nu știu, 4, 5, apoi iarăși. Ceva de genul ăsta. Dar asta zic. Nu vrei ETH să se întâmple cum s-a întâmplat cu XRP. Nu vrei să fie un XRP.
Vrei să-ți facă din nou all-time high aici, să meargă din nou peste regiunea asta 5.000, 6.000, 7.000, asta vrei pentru ETH aici. De asta zic, poziționările aici, lasă zonele astea. Uită de ele, lasă că nu le vrei neapărat pe astea, ok? Nu le vrei pentru o investiție pe termen lung, nu vrei așa ceva. Bun, vrei BTC, vrei ETH, vrei ceva care a dat, vrei BNB, care a dat, dacă este refer la termen lung, uite, na, BTC, da? All time high, all time high, all time high. Bun, deci revenim pe ETH, e destul de clar la ce ne uităm în momentul de față la ETH aici. 2638, revenim încă bine, adică încă bine, termen scurt bullish aici, se poate observa, are cât de cât o structură, dacă ne și pe RSI, bine, RSI-ul chiar arată favorabil pentru tauri, cred că va încerca 2800 în prima fază, cum am zis de prima dată 2800 și apoi vedem ce se întâmplă acolo, ok? Teoria e 2800 și posibil retest în range-urile astea de aici, posibil în septembrie, dar dacă urcă peste zona asta, poate invalida destul de ușor zona respectivă, ok? Poate invalida un retest aici, de asta am cumpărat, ok? Pe toate zonele astea de aici am cumpărat și am suficient, adică am suficient ETH. Aici. Dar bine, termen scurt, dacă ne uităm la ETH, ar putea duce 2887, adică înapoi în range-ul ăsta și vedem ce se întâmplă acolo. Hai să stăm la EMA un pic. I21 EMA probabil va testa 2725 în curând, posibil chiar mai sus. Weekly-ul e și el important aici, mai slab decât Bitcoin. Vrei să vezi aceeași urcare aici, vine 2900 în ceea ce privește 9 EMA și 21 aici. Bine, și la macro încă ok, a venit doar și ți-a retestat nivelul de bear market de aici, am mai vorbit despre asta, a făcut ca Russell și Russell la fel reacționează în momentul de față. RSI-ul mai slab decât Bitcoin, vine la un mic suport, vedem până unde poate să meargă aici. De MACD am vorbit, îmi place, vreau să văd cross-ul, de la cross cred că o să încercăm structural înapoi la 3700-3000, poate chiar all-time high, cred că dacă reluăm regiunea asta de aici de 3500 facem all-time high. 3520 eu cred că facem all-time high după pentru ETH. Aici. Încă consider și nu vreau să văd niciun ETH, n-am vândut nimic. Bitcoin am mai vândut, dar ETH n-am vândut. Nu vreau să văd nici măcar un ETH până când nu facem all-time high. Că n-are rost. Adică n-are rost. Asta e zonă de reacumulare. Asta a fost din nou zonă de acumulare, reacumulare, cum vrei să-i zici. Breakout, altă zonă de reacumulare, breakout și tot așa. Dar durează, ok? Nu e instant. Dominanța. Hai să ne uităm la dominanță. O altă chestie pentru care cred că ciclul nu prea. Că ciclul nu se termină cu dominanța aici. Deoarece vrei să vezi riscul. Asta îți arată că nu există risc. La fel ca în bursa americană crește Apple, Microsoft și Magnificent 7. Te uiți la BTCD și zici că crește doar Bitcoin. Ce naiba? Unde e riscul? O să vină băieții cu riscul întâi ca să ne facem probleme ca lumea de piețe. Unde e riscul? Că nu există. Unde sunt maimuțele? Dorm. Nu există momentan. Ceva pe cripto, meme coin, dar nu e aia. Aia e doar așa. Real world assets, meme coin, doar așa structural. Dar nu e riscul. Uite, asta îți arată. Nu există. Riscul real nu există. Aici banii sunt în Bitcoin. The money, big money în Bitcoin aici. Și niciun ciclu nu s-a terminat până când n-ai avut aici o corecție mai mare în ceea ce privește BTCD. Va fi data asta diferit. Cele mai, nu știu, va fi de data asta diferit. Cele mai periculoase 5 cuvinte din piețe. Asta să vezi un pic mai sus aici, ai putea. Vezi, asta îți arată că da, Bitcoin ar putea crește, având în vedere că dominanța urcă aici. Data trecută ziceam, probabil o corecție și a venit. Având în vedere că Bitcoin dominanța scădea, încă mai putea avea un 58-59. Nu bag mâna în foc pentru zona aia neapărat, dar ar putea fi și Cohen ar putea avea dreptate cu zona de 60%. Aici pentru dominanță și apoi am putea vedea o reacție care va veni din partea altcoinurilor mai devreme sau mai târziu, deoarece nimic nu merge în sus la infinit, nimic nu merge în jos la infinit, reacțiile vor veni la un moment dat în timp și din partea altcoinurilor. Poate ceva de genul ăsta, poate deja topul este aici. Rămâne de văzut, clar îl vom vedea odată ce picăm sub 50-37. Puneți pe radar zona asta, aici poți să-ți faci speranțe de altcoin season, mai zona 51 după, un altcoin season
un pic mai agresiv aici. Dar încă bine dominanța, încă bine aici, în care mai putea avea, n-ai încă un scenariu, n-ai încă un scenariu bearish, 56-6 măcar, ca să poți să ai un scenariu cât de cât bearish sau măcar 55-9. Până atunci n-ai încă un scenariu bearish aici, că nu ți arată structura. Nici n-are rost să nu uităm ce e răsai asta, nici n-are rost să nu te uiți la așa ceva, nu vorbești de dominanță. Bun, altceva, BNB-ul ne-am uitat, USDT.D zicea cineva că e amenințător aici. Nu mergem pe bubbles imediat. Patience, răbdare. Bun. 5,06, da, nu mi se pare neapărat amenințător, nici măcar n-a putut să retesteze zona asta de aici. A făcut această sperietură aici, în acea chestie cu Japonia. Japonia. Dar acum arată bearish, la fel ca DXY-ul. Sparge zonele de 5,46, favorizează Tauri. Din nou și un alt grafic care favorizează Tauri aici. Dacă ETH arată bine, dacă Bitcoin arată cât de cât decent, am putea vedea Bitcoin, nu știu, 62,8 și ETH și 2800-2900 în următoarea perioadă, până la final de august. Și vedem septembrie. Septembrie ar putea fi ultima sperietură și sperăm să fie, nu? A zice. Mai am un pic de încărcat ceva, deci faceți cum faceți, dacă Bitcoin urcă, sunați pe Jane Street, Wall Street, Main Street, Side Street, sunați-i să mai vândă ceva, doar ce mai am ceva un pic de încărcat, ca să-mi trec riscul spre median total. E din risc scăzut. Bun, deci nu e nimic sperietură aici, doar peste un 6,265 poți să te gândești real că se întâmplă altceva, până atunci n-a zicea ce că ăsta probabil la un moment dat va sparge zona de 5, probabil vom vedea din nou low-urile aici. Nu speriat în ceea ce privește piețele, cred, după cum arată în mulți indicatori, pare că lucrurile de-abia acum încep să miște la nivel de risc, AV141, vorbeam mai devreme de el, ați văzut targeturile pentru AV172 în primă fază și apoi 246, 289. Și atât trebuie să știți despre AV, dar o structură extrem de bună. Extrem de bună aici pe AV. Vedem ce crește azi, mergem și pe Bubbles imediat. Uite, monedele vechi. Uite aici FTM, ce structură frumoasă. Pe FTM, nice. Aici, bam, a venit în zona asta, n-a ținut suportul în 0.47, a venit până în zona de low să-ți facă într-un fel aici un mega rounding bottom. Majoritatea sunt în Wall Street Cicit zona de jos și nu le vrea nici naiba. Aici scuipăm pe ele, să nu le văd. Aici le vrem, tată. Aici le vrem când o ajunge asta în 1.8. FTM-ul schimbă nomenclatura, schimbă societatea, schimbă planeta, schimbă ideologia, schimbă viața, schimbă nu știu. Dar FTM arată foarte bine aici. Volumul încă nu este exact ceea ce ai vrea să vezi neapărat. Dar nu pot să observ că și aici a urcat pe volum mai scăzut. Bine, acum e FTM UST. Nu știu cum naiba l-am pus eu pe ăsta aici. FTM USDT. L-aș vrea. Hai să vedem dacă e același, poate n-arată la fel. Ba da, volumul nu e rău. A venit foarte aproape de structura asta de aici, dar din nou cred că ulterior asta va testa 1.7 după cum arată. Nu e rău. PTM-ul deținut pe radar. Radar. Place. Structură mai bună ca asta, nu știu ce ai vrea să vezi în bottom decât așa ceva. Adică 3 minime în urcare aici. Aproape. Cu un dublu subsol de fapt aici și un minim în urcare. Ce ai vrea să vezi în mare parte de la un grafic? Matic, pe care toată lumea a zis că gata, suce la 0, cu bounce din regiunea asta 0.35, arată ca un BNB involuat. Dacă urcă peste 0.78, te aștepți direct 2.4, la fel ca BNB. Spre all-time high sau măcar 1.27. 1.27 în prima fază. DIA, astea vechi din nou se formează bottom-uri aici pe ele, probabil păcănele mai devreme decât mai târziu, popcorn mai devreme decât mai târziu aici pe ele, poate observa pe DIA, asta probabil ați și uitat de ea, tranzacționa, era în forță, DIA face drege 2020-2021. Aici când s-a listat, a picat, aici nu mai vrea nimeni, probabil se va întoarce spre 1.45 măcar spre nivelul ăsta DIA. BIM, la fel bine, din gama veche, bine, nu cred că și-a spus ultimul cuvânt. S-a întors în zona asta, s-a băgat în ghiozdan, acum încercăm să rulăm la all-time high, cam asta am vrea. Uniswap, același lucru, Wall Street Cicit, hai să ne uităm încă o dată ca să le punem aici, Wall Street Cicit, îl luăm și îl punem încă o dată. Poate să dureze, clar că am fost în depresie o lungă perioadă și încă suntem, pare că ușor ieșim din zona de depresie. Pare să
Să nu spunem încă că am ieșit din zona de depresie, că nu trebuie să cumva să deranjăm pe cineva, dar dacă ne uităm aici, bun. Toate arată așa. Toate-s la fel. Toate-s la fel. Nu aici, adică pe în zonele astea. În zonele astea pe aici, între anger, depression, în ce mai mult depression. Regiunea asta zice undeva aici până aici, aici până aici. Nici măcar nu cred că am avut, nu știu, poți să-l numești pe ăsta raliu ratat. Nu știu exact, poți să numești raliu ratat poate în 20 sau în 27 și apoi spre 36 în ceea ce privește Uniswap. Dar poți să zici, bă, raliu ratat, disbelief și bam. Regiunea asta, dintre depression și disbelief, clar, da, clar. După cum arată graficul ăsta. Adică, uite, îl punem așa. Îl punem așa, uite, ai avut aici toată zona. Optimism, belief, thrill, euforia, face, Uniswap, drege, Uniswap, s-a întors aici, urmează nou un albat. Bun, probabil să... Ăsta, probabil va face dublu top. Nu știu dacă face neapărat all-time high, dar dublu top îl văd făcând aici. Acum depinde cât durează, că poate să dureze încă 3 luni, încă 6, păi e chestiune de timp. Aici, cine naiba vrea să vândă aici, știi? Înțelegi ce zic? De ce market maker ar vrea să vândă regiunile astea? Sunt nebun la cap? Adică de ce? Hai mai repede, oricum wall-urile sunt light. Hai mai repede rulăm regiunile astea, să facem o distribuție în regiunile superioare. Decât ce să vindem aici? Ce să vindem aici? Să vândem balenele aici? Ce să vândă aici? Ok? Ce să mai vândă? N-are ce să mai vândă. Ok? Bun, mai departe, comp. Am vorbit mai devreme de el. RSR-ul, se trezesc fosilele. Arată bearish ăsta? Nu știu, vă întreb. Aici volum. Arată bearish ăsta? ICX-ul, din nou, zici că e tras la Indigo. ICX. ICX 2019, 2017, hop. Buf, 29, 26 și acum se tranzacționează aici. Nu știu dacă ăsta e graficul final. Nu uităm pe un Binance, ia. Care mai multă istorie. Da. Na. ICX. A venit aici. Bam. Minim în urcare. Același volum. Iote volumul. Aici a mort. A murit o perioadă. N-a făcut nimic. Încă o dată un pic de volum aici. Apoi hop. Mutarea. Hop. Mutarea. Hopa. Mutarea. RSR-ul nu e. Majoritatea sunt oricum similare. Majoritatea similare aici. Hop, a murit volumul. Acum așteptăm din nou ceva volum pentru a rula range-urile astea. 002, poate cine știe 003, privește RSR. Dar istoria spune că nu va mai face all-time high neapărat. Și îl vei vedea ceva de genul ăsta. Okay. Deci aici, ai orice volum care arată așa, aici te gândești, că unele vor trece peste all-time high. Da, dar istoria nu favorizează. Hot, se trezește hot, tată, se trezesc toate fosilele. În Batam îți dai seama că de unde s-a trezit în altă parte, când spre Batam. Vezi fosilele aici, nebun, în regiunea 001. Deci e acolo, piața aproximează. Păi ăștia au acumulat degeaba aici. Au acumulat aici ca să vând aici? Zi tu. Au acumulat ăsta aici. Range-ul ăsta. Ca să-ți vândă aici. Nu, tată, vrei să-ți vândă aici. Ca să-ți vândă aici. În range-urile astea superioare. În niciun caz range-uri low. De asta probabil păcănelele vor veni. Teta, da, același grafic. Vezi? Același print. Zici că ne uităm din trecut. Zici că toate sunt la fel. Și la fel sunt toate. Același print inițial. Până nivelul ăsta. Teta are și relevanță. Patente, chestii, tot ce vrei. Slăbuțunul e în același chestie, Teta. În același range, adică din asta vechi, în același range, în aceeași chestie. Nimic altceva. Teta, dacă sparge regiunea de 1.6, păcănele. Din nou păcănele, adică nu mai ai nimic order book, thin, nimic. Plus ăsta trebuie să înțelegi că are supply fix. 1 miliard, nu vor mai fi niciodată mai mult de 1 miliard. Deci na. Altul hai greu pe Teta, nu neapărat. Asta ar putea fi surpriza. Pentru că n-ai, odată ce urci, de exemplu, hai să punem VPVR-ul încă o dată aici, ca să încercăm să vedem unde s-a tranzacționat destul de mult. Ce a făcut Teta? Păi n-a făcut nimic altceva decât să-ți facă reacumulare în range-ul ăsta de jos, aproape de zona de reacumulare clasică. Nu ți-a testat low-urile, ceea ce este bine, da, a avut un picaj destul de mare. A zice că nu mai e nimic peste regiunea asta de aici. Odată ce Teta îi rupe regiunea 342 și urcă peste nivelul, nu mai e nimic până în 7-8.
7, minim. Minim. Dacă urcă peste 7, îți dați seama că nu mai e nimic în order book. Adică nu mai e ce să țină așa ceva. Mulți ați uitat probabil ce poate să facă cripto, nu? Ați uitat sau... Ați uitat ce a făcut teta aici, adică ați uitat. Sigur că ați uitat, au trecut 2-3 ani, adică na, omul are memoria scurtă, dar când se va întâmpla din nou, iar o să rămâi. De asta și suntem aici. Suntem aici pe cripto deoarece, bă, știm, înțelegem, e greu jocul pe cripto, e greu investiția pe cripto, dar și reward-ul când vine, bă, când vine reward-ul pe cripto, e altceva, e total altceva. Bun, dar tot același lucru, același grafic, bine, atât timp când menține 92, 95, bine, aș fi vrut să mențină 1.6, dar n-a menținut regiunea asta, dar totuși e bine că n-a picat sub 0.092. Bine, tot aici. Bine, tot. Așteptăm să vedem ce... Dacă urcă peste 1.25, 1.6 probabil pentru teta. Destul de rapid. Destul de rapid probabil nivelul ăla. Peste 1.6 ne putem face speranțe din nou aici. Dar de ce nu crește cu atâta volum? Volumul ăsta de tranzacționare nu e doar de buy și de sell și aici sunt monedele tranzacționate. Ok? Clar că a fost mai mult buy, aici se poate observa oricum, dar a fost și sell aici, nu neapărat tot volumul ăsta pe care îl vezi aici. Tranzacționat a fost doar de buy. Ok? Și poți să vezi monedele, 179 de milioane, dar dintre care mai mult a fost de buy. Se poate observa și din trecut teta aici, ce a făcut, uite aici sell mare. Zice că s-a terminat aici, nu? De fapt aici a fost de fapt mutarea, aici au scăpat de o balenă mare și apoi s-a întâmplat asta după. Bun, INJ, mergem și pe Bubbles. INJ, frumos, menține 14. Acum INJ-ul, dacă are acumulat zona asta, putem să-l vedem de-abia dacă rea 21.6. Vedem ce se întâmplă acolo. Teta încă o dată, Dego, se trezește până și Dego se trezește. Mai țineți minte ce este Dego? Deci Dego aici. Aproape de fapt, a atins take profitul ăsta 1 de mai multe ori Dego aici, 5-3. Poate să-l mai ating o dată. Rez se trezește un pic aici la viață. Frumos, place, posibil să-l vedem în 0.7 pe Dego. ZK se trezește, îmi place structura, am mai vorbit. Când eram aici, am zis zona de oportunitate vine de-abia în 10 cenți pentru ZK. Frumos. Acum pare că ar putea veni măcar în 12. Am zis că până în urcă peste zona de 12.6, cam asta ar fi 12.6. Nu știu neapărat dacă putem vedea mari urcări, dar ar putea 17-18 ar putea fi relevant aici pentru el. Arată binișor piața. E-gold aici, același Wall Street cheat. E-goldul pare un pic mai rău decât frații ei momentan, dar volumul tot acolo. Există interes. Da, n-aș fi șocat nici la asta ca să ducă în 100, 160, 200 la un moment dat în timp. Dar pare un pic mai lag. MPC-ul ți încearcă un bottom. Hai să mergem pe Crypto Bubbles. În ce se întâmplă aici imediat. Dacă se mai întâmplă ceva. Ok, vorbește RFK Junior vineri. Mulți ar zice că ar zice că se retrage în favoarea lui Trump. Vedem. Posibil vedem dacă o face. Bun. Ne uităm pe Bubbles. Avem așa, FTM-ul, unii se trezesc dinozaurii, AAVE, SATS, unii, asta înseamnă că riscul ar putea reveni, cel puțin așa o văd eu, Matic, Fetch, 0.94, peste 1 ar putea fi relevant Fetch aici, ca să putem zice, bă, nu mai trebuie să ziceți 5 de cenți. Teta, imediat facem și în și Evo, Andrei, toate vor fi notate, mulțumim Melisei, cred că le-a notat pe toate până acum. Sand EOS BTT Link undeva la 5,7 aici, Link menține 10 momentan, a avut 8-ul ăla, a retestat zona de bear market încă o dată, SUI aici 2,9 pentru SUI, 0,85 pentru SUI, momentan oricum SUI a avut urcarea înaintea pieței, deci SUI nu poți să-i reproșezi nimic, a urcat spre 0,9, ăla era targetul, dar a găsit rejectare de acolo. BIM foarte, foarte frumos se ține peste un 0,016, ar fi foarte, foarte bullish peste nivelul ăla.
Ondo aici un pic mai slăbuț, 0,69, l-aș vrea sub 0,5, nu știu neapărat dacă mai prind zona aia, oricum se poziționa binișor, aș mai vrea doar câteva acolo să mai impun în sacoșă. Blur, CRV-ul, pare că DeFi-ul se trezește, Comp se trezește, din nou, sunt câteva chestii. Monedele vechi plus DeFi-ul, CRV, Comp, AAVE, e clar că ceva acolo în background, motorașul merge, ceva se întâmplă pe care încă n-am văzut. ZK, care, da, destul de undervalue, mai ales în zona asta de 10, 11, sub 10 aici, istoric, având în vedere că a picat destul de mult și nici n-a crescut. Îmi amintește mult de Sui când a picat la listare, la fel și TIA când a picat la listare și altele. Bun, RSR undeva la 8,8, BDX, SNX undeva la 7,9, People 5,1, DEX, ASTR, GMT, Pepecoin. E bine ca aceste meme-coinuri să nu mai performeze atât de bine. Ar fi foarte bine să ele să rămână lăguite în spate și să ia selectate din ele. Ar fi un prim pas bun. Un prim pas bun și pare că momentan cât de cât se întâmplă, cu toate că ieri am văzut ceva urcări. Save, vedem aici o mică urcare, LDO, Arbitrum slăbuț momentan, dar cred că va face remontada mai devreme decât mai târziu Arbitrum aici, o dată cu Ethereum cel mai probabil. TIA la fel un pic lagging aici, undeva la $5 momentan, la fel și TIA cred că va încerca o urcare, mai ales înainte de blocarea aia din octombrie. Azi vedem și acțiunile și apoi ne întoarcem la niște analize altele. Imediat. Dar întâi acțiunile. Nvidia plus 1,56 pentru Nvidia. Suntem invidioși pe Nvidia sau la fel de invidioși cum suntem pe piața de cripto sau 1,56 plus aici pentru Nvidia. 129, posibil să mai vând peste 130. Am Nvidia, portofoliu de acțiuni și când am intrat și când o să ies, îl vedeți pe Patreon. Îl fac probabil până vineri. Meta 1,67, Amazon, Tesla 1,29. Nu puteți vedea pe ăla de acum o lună, trebuie să-i fac update, că am mai luat ceva între timp. Bun, Apple un pic pe plus, Google 0,56, Meta am zis, bine, aici 530, n-am mai vândut Meta, am vândut un pic prematur 50% din Meta și m-a durut un pic, mai vreau să vând, nu știu, 550-600 probabil. Financials, American Express, JP Morgan, Wells Fargo suferă aici, Citigroup, nu știu ce se întâmplă acolo pe bănci, dar sunt un pic suferință. Tesla, binișor, 223 aici, binișor, a atins targetul ăla, am luat 150, am anunțat că am luat 150, n-am vândut momentan Tesla, dar a atins 240-250. TIA nu a picat la listare, pare că țin minte că a picat un pic la listare, posibil să fie SUI, probabil să fie fost SUI. Intel, greu cu Intel, are concurență mare în ce privește plăcile pe semiconductori, are Nvidia concurent, dar ajunge într-o zonă în care dacă ai suficientă răbdare, poți să te gândești la Intel. Poți să te gândești, închidem Wall Street și toate astea, ne întoarcem pe criptomonede sau hai, între timp să vedem ce s-a mai întâmplat în lume. Dacă mergem pe Twitter înapoi, aici, 2 secunde. Mergem pe cripto aici și vă invit să dați follow la această pagină. Să dați follow la această pagină imediat. Aici, cripto, aici, cripto, aici, aproape 2600. Putem să dăm așa, Departamentul Muncii din SUA, estimarea preliminară a vizei de referință a locurilor de muncă non-agricole a reduce la nivelul ocupării forței de muncă din martie 2024 cu 818.000. Sau 0,5% și putem să observăm asta că nu s-a mai întâmplat de prin 2009. Aici nu avem date, dar din 2009 nu s-a mai întâmplat asta. Putem să mai observăm și datele reale, minus 818.000 revizuite. Aici auzim dacă s-a adăugat la ceva financials, private leisures, other services, utilities. Okay. Constructions, de la partea de construcții s-a luat ceva. Aici, bun, cam asta. Mai departe, Tether a anunțat și asta mi se pare important. Tether a anunțat astăzi planul pentru lansarea unui nou stablecoin legat de dirhamul Emiratelor Arabe Unite. Aceasta urmează să fie lansat în colaborare cu conglomeratul tehnologic Phoenix Group PLC din Emiratele Arabe Unite și cu sprijinul Green Acorn Investments. Bine, Tether să facă puternic acolo pe partea asta arabă, care încă nu este subtă suficient, deoarece încă știți că iau regulile alea ale lor, să nu investească, nu mai țin minte cum se numește exact.
Ca și mâncarea, halal, hamal, balal, nu mai țin minte cum se numește, și nu prea pot să ce investi prea mult, dar pare că să deschide un pic ușa, și aici ne vorbim la investițiile în criptomonede, și odată cu ușa se deschid și banii, nu? În sfera asta de cripto. Asta zic, încă sunt câteva piețe așa virgine un pic virgine. Bun, ETF-urile spot Bitcoin din SUA au înregistrat intrări nete în ultimele 10 zile tranzacționare. Frumos aici, între timp pe TH nu prea bine. Deci Bitcoin arată cam așa, destul de bine aici, în 88 cred că de milioane. Dacă ne uităm aici pe toate ETF-urile. Hai să ne uităm și pe ETH. Inflow, dăm și la ETH. ETH, vezi, de asta n-are încă o performanță. Hai să ne uităm, dar nu știu cum îmi ia asta așa. Tracker. Unde găsim? Știam că era undeva. Da, putem să vedem aici Total Ethereum Spot ETF Net Inflow. Negativ. Aici cred că sunt pe zile, nu? Presupun 1, 2, 3, 4. Da, 19, ultimele 4 zile a avut 3 pozitive. Overall negativ. Overall negativ, se poate observa aici. Ești la cât? La cât ești negativ? Minus 2,47k ETH aici. Okay? Net inflow, negativ, după cum se poate observa. A fost pozitiv doar o mică parte. Okay? Aici, ceea ce nu e grozav. Inclusiv, uite, totalul e negativ. Minus 127,68k. Aici, adică 127 de milioane negativ. Aici, ok? Față de Bitcoin care e pozitiv. Ăsta, când va trece pe pozitiv, o să vedem un mega pump pe ETH. Dar momentan pare că nu suntem acolo. Pare că flow-urile momentan n-au terminat de vândut Grayscale. Încă vinde destul de multe. La început să-mi extrem de bine. Dar pe urmă nu s-a întâmplat prea bine. De unde sunt flow-urile astea negative? De unde ies ele? Fidelity, Grayscale. Da. Grayscale ne înorocește piața. Dacă observi aici, restul au flori cât de cât pozitive, vezi? Uite, asta e Grayscale aici. Se poate observa. Are vreo zi pozitivă? Niciuna. Nici o zi pozitivă din Grayscale. Iar ne înorocește ăștia. Fii atent aici. Nici o zi. Aici ai avut 0. Aici probabil era cineva bolnav de la Grayscale și n-a putut să vândă, știi? Aici. Deci uite aici ce vedem. Incredibil așa ceva. Incredibil. Deci la BlackRock n-are. La pol opus, BlackRock n-are niciun, n-are pozitiv. Da, vezi? Dacă te-ai uitat așa la date, ai zice, mamă, nu există demand pentru ETH, dar da, există. Există. Numai că Grayscale ne norocește piața. Înțelegi? Restul cumpără. Grayscale vinde. De ce? Pentru că au, nu știu, un feed ăla exorbitant de mare și toată lumea iese de aici și intră aici. Înțelegi? În regiunea asta. Până când se face schimbarea, durează. Deci toți ăștia ies de aici, doar ce ăștia au fost nesimțiți și au pus un fee extraordinar de mare pentru ETF-ul ăsta și intră în astea, în care au un fee extraordinar de mic. Deci de asta vezi. Deci Larry se ține de cuvânt. Există. Deci da, nu e bearish. Văd că piața uite greșit la asta. Pentru că avem aceste flow-uri negative din partea Grayscale. Când vor termina ăștia de vândut, nici măcar, vezi, n-au terminat de vândut. Dacă ne uităm aici, uite. N-au terminat de vândut încă. Măcar sunt în scădere. Da, cât de cât față de cât au vândut aici. Pare că sunt în scădere. Vezi? Doar 14.000 aici. 7.000, 10.000, 15.000, 6.000, 11.000. Okay? Când ăștia vor termina de vândut, să vezi pump. Deci țineți ochii pe asta. Când ăștia vor termina de vândut, Pampanacio de pe Pampanacio. Sperăm să vină la final de septembrie sau în octombrie sau când vreți voi. Dar vedem cât mai are de vândut aici Grayscale. Bun, mergem mai departe. MMTGOX s-au mai mutat și ăștia niște Bitcoin. Mută SUA, nu știm dacă ia 10.000 de Bitcoin din partea SUA sau vândul neapărat. Mulți zice că da, unii ar zice că nu, rămâne de văzut.
Rămâne de văzut. Fondurile de hedging au devenit optimiste în privința ienului japonez pentru una din 2021. Fondurile cu efect de levier sunt acum net long pe contracte de yen în valoare de aproximativ 7 milioane de conform datelor CFTC, sursa Kobiesi aici. Da. Putem să vedem asta cât de cât ar fi în spectru bullish aici, având în vedere că ultima oară când au fost net pozitive a fost în 2021, când piața era bullish, și atâta timp cât astea au fost negative, piața a fost bearish, ok? Ceea ce e bine. Ceea ce este bine. Donald Trump conduce oficial în fața Kamalei, nu mai știm cum e momentan, poate intrăm aici. Să ne uităm pe Poly Market. Ia, să ne uităm. Poly Market Election. Și mergem la analize în continuare, 2 ore și 20 de minute. Da, am încălzit. Stați liniștiți. Hai să ne uităm, să vedem, să nu vedem. Vedem. 52%, 47% Kamala. Conduce Trump. Vedem și statele aici în care conduce. De la, desigur, Colorado, ăsta a fost mereu democrat. New Mexico, ăsta a fost mereu democrat, deoarece știți foarte bine cu imigranții, nu-l votați niciodată ăștia pe Trump, că le-a construit zidul. Bun, Illinois, aici întotdeauna a fost democrat. Texas întotdeauna a fost de partea republicanilor, a fost și partea asta de aici de California a fost a democraților, așa. Swing states, așa ar mai fi, cum ar fi Wisconsin și Michigan. Aici ar fi interesant de văzut ce se va întâmpla. Aici se va da lupta pentru câștig. În Michigan, Ohio, regiunea asta de aici vom vedea ce se întâmplă. Bun, Pennsylvania, asta da, și Pennsylvania Swing State aici, clar, conduce un pic Trump aici, voturi pe electori. Înainte de alegeri o să și vă explic cum se face asta exact, n-are rost să vă spun de acum, că probabil uitați până atunci, dar o să avem atunci la alegeri, clar, o să avem niște live-uri de alea mai lungi, o să stăm să vedem ce se întâmplă. Poți să vezi aici ce s-a întâmplat cu odds-urile, destul de echilibrat momentan. Am și zis, eu consider că Trump e în continuare, chiar când era la 45%. Bun, mergem mai departe, nu știu că mai e ceva relevant, dacă nu ne întoarcem la analizele noastre de toate zilele aici. Hai să ne mai uităm un pic pe cripto aici, nu dacă mai e ceva. Fondurile hedging, interesant, Donald Trump. Bitcoin Hash Ribbon semnalează acum în sfârșit perioada de capitulare a minerilor după halving. Acesta este de obicei un semnal pozitiv pentru piață, indicând o revenire a puterii de procesare și încredere în rețea. Da, știm foarte bine că Bitcoin nu performează după halving. Nu prea ai performanță 3-6 luni, distanță de halving. Așa s-a întâmplat și în trecut, am avut all-time high în 2020. În 2020, după halving a fost, cred că tot așa, la începutul anului și abia la final am avut all-time high. Dar asta e bine, capitularea minerilor se face de cele mai multe ori, dacă observi și trecutul aici, poți să observi, se face în zone de asta de capitulare. Ei au pus destul de multă presiune de vânzare pe pereți, cumulat cu tot ce s-a vândut până acum. A fost o reacție de asta ciudată din mai multe sfere pentru Bitcoin, de l-au ținut aici sub 60.000, dar nu poți să ții o minge sub apă prea mult, ci pare că în momentul ăla se cam duce. Adică e greu să-l ții, mai ales mergând spre octombrie, noiembrie, decembrie. E greu să ții mingea sub apă și pare că mingea e aproape să facă bounce. Cât de mare va fi, rămâne de văzut, dar și minerii nu prea mai au de vândut, au vândut suficient în range-ul ăsta de aici. De ce? Doar ce s-a înjumătățit reordul pentru ei și nu mai sunt profitabili mulți și îți dai seama că trebuie să ia din rezervele de Bitcoin pe care le au. Okay. Bun, asta bullish, nu, în sferă bullish aici vedem. Bun, Tether, trecerea a emis din nou 1 miliard de USDT pe Tron și asta în sfera bullish. Din nou s-au emis USDT, se printează printerul nostru Tether, continuă printatul. Bun, acum ei zic că printatul ăsta e unul real, adică există demand pentru acei USDT. Pare că până acum n-a fost problemă. Asta e, Kamala Harris a declarat că dacă va fi aleasă președinte, va majora rata impozitului pe profit corporativ la 28%. În prezent, rata impozitului pe profit corporativ este 21%, nivel stabilit în 2011. Bine, ăștia oricum nu prea plătesc ei. Companiile mari, cu cât ești mai mare, nu plătești mai puțin, cu cât ești mai mic, plătești mai mult. Așa e întotdeauna. Aici problema
Problema vine, o vedem și pe Kamala aici, problema vine din faptul că vrea să taxeze și, deci vrea să... De ce face asta? Astea sunt politici populiste. Politici populiste. Taxăm pe bogați, votați-ne că taxăm pe bogați, având în vedere că mare parte din cei care votează sunt săraci. Înțelegi? Adică cei care votează sunt săraci. Și hai să taxăm pe bogați și sună bine. Și taxăm bogați. Ce nu înțeleg săraci. Același lucru, ok? E faptul că da, îi taxezi pe bogați. Taxează și vezi ce se întâmplă mai departe. Pleacă, doar nu sunt proști, adică îți dai seama. Da, bogatul rămâne bogat și săracul rămâne sărac. Pleacă, taie locuri de muncă, crește prețurile și taxează-l pe bogat în continuare. Taxează-l cât vrei. Nu merge chestia asta, ok? Să taxezi pe bogați, au încercat mulți de-a lungul timpului și n-a ieșit bine niciodată și nu va ieși bine nici acum, ok? Bun, și asta cu unrealized gain, să-i taxezi pe bogații care investesc miliarde, sute de milioane în acțiuni. Păi vezi ce se întâmplă în 4 ani distanță cu acțiunile, cu bursa, cu toate cele. Ai cel mai mare crash. Dacă vezi asta. Deci, nu poți fi de acord cu politicile astea populiste în niciun caz și dacă ești, să zicem, tânăr și zici, mamă, ce bine sună, ia istorie la puricat și o să vezi că nu e așa. Tu, tânăr fiind, ar trebui să te gândești, bă, cum pot să fac să fiu productiv, să pot să scot, să fac, să ajut societatea. Nu să stau, să-i dea stat, să stau pe banii la stat, să ia de la bogat, să-mi dea mie săracului și tot așa. Nu, gândește cum ești, dacă n-ai dizabilități, dacă n-ai la muncă, fă ceva, știi, orice, nu contează, fă, bagă-te, du societatea mai departe, pune osul, nu aștepta de la stat să-ți dea bani, ok? Cum vrea Miss Kamala aici. Bine, acum și bogații ar trebui și ei să plătească. Mulți plătesc, unii fac mișmișuri, fac mânării, fac chestiuțe, fac trestiuțe. De ce? Păi fac lobby politic. Acum Kamala, îți dai seama, vine și ea pe ideea asta, va ajunge să facă ce a făcut? Nu, și dacă va ajunge să facă ce a făcut, îți dai seama că va face întâi niște legi bune pentru ăia mari ca ea să nu plătească de fapt. Okay? Adică tot o va da la întors și tot se va duce la întors. Chiar dacă ea să dă populistă. Că nu va ajunge societatea acolo. Okay? Bun. Revolut micșorează comisioana pentru tranzacții cu cripto, zice cineva aici. Da, n-aș folosi Revolut pentru cripto. Dacă știi un pic basic cripto, n-are rost să folosești Revolut. Oricine are și președinte, vom avea ultimul raliu pe piețe. Se poate, dar dacă va ieși Kamala, piața va fi dezorientată, zic de pe acum. În prima fază. Posibil să ai dreptate în final, dar în prima fază va fi dezorientată rău, cum a fost dezorientată când a venit Trump în 2016, dacă mai ții minte. La fel, dezorientată rău și dump. La fel, dacă avem Kamala, nu știe nimeni, bă, ce vrea să facă Kamala. Ea a preluat ceva de la Joe Biden, a mai adus și ea ceva, dar nimeni nu știe exact. Uite la discursul ei, nu știu, hai să ne uităm Kamala. Să nu ne luăm strike, da. Kamala Economy. Dacă toți suntem aici pe live-ul ăsta, nu vrem să ne strike, Kamala ne dă strike, direct. 5 secunde. Our country has come a long way since President Biden and I took office. Our country has come a long... Nu, asta nu cred că e relevant. Da, nu vrem să ne luăm strike, deci nu cred că dăm... Nu cred că dăm ce a zis Kamala aici la Trump, nu știu, n-a fost problemă. Dar scrie și voi pe Twitter și vedeți ce semintă dacă e să ne gândim la asta. Bun, mai departe. Bun, taxat, bun, păi nu merge treaba asta să taxeze pe bogați, că tot noi ăștia săraci plătim. Exact. Asta nu înțelege săracul. Asta nu înțelege cineva care are 18, 20, 25 de ani și zice, da, domnule, vrem să stăm să vină banul de la stat. Da? Ia să vezi ce se întâmplă dacă faci asta o perioadă. O să trezești în ceva foarte, foarte nasol. Poate să meargă 1 an, 2, 3, 4, 5... Am dat să trezești foarte nasol, în chestii foarte, foarte nasoale. Cu acea mentalitate. Ce facem? Facem oameni somnolenți, adică care nu fac nimic, care nu vor nimic, care nimic de la viață, nimic de la nimic. Bun.
Mai departe, dacă cumperi pe Revolut, long term îți iau unul ăsta când cumperi și unul ăsta când vinzi. Nu știu, nu m-am interesat, dar nu folosesc Revolut. Okay. Am atâtea instrumente clasice pe cripto încât n-aș vrea să folosesc Revolut. Bun, hai să mai departe. Mergem mai departe, că e suficient, am pălăvrăzit suficient. Hai să ne uităm dacă mai e ceva interesant aici. Poate o manta, ce ați mai vrea să facem? O TIA, nu presupun? Manta, da, trebuie să avem măcar 90 de cenți ca să putem vorbi de orice. Să fac un maxim peste 1 ca să putem vorbi de orice relevant aici. TIA, nu? Presupun, dacă ne uităm la TIA, da, consider că e posibil un bottom pe TIA aici, același lucru, de-aia am și acumulat range-urile astea pentru TIA. E posibil, acum întrebarea e dacă mai testează regiunea asta. Nu neapărat, acum în favoarea taurilor aici, momentan, atâta timp când tranzacționează sub 4.47, să poți să ai aici o reacție un pic mai avansată. Dacă urci peste un 6.2, poți să te gândești la un 7.6. Trendul real pentru TIA se schimbă peste 7.6. Un triplu bottom aici, cum vrei să-i zici, arată binișor momentan, dar vrei să vezi 6.2 și apoi 7.6 pentru a putea zice, da, ceva se întâmplă aici, la trend bun. Și exact cum vezi aici, peste 7.6, te gândești probabil la 18, în prima fază de sigur 12, dar apoi 18 pentru TIA, plus ce vă ziceam de aici că vreau să se întâmple, s-a întâmplat. Ți-a venit 21 EMA în regiunea asta de aici de 7.6. Știm foarte bine că piețele sunt bearish și atâta timp cât TIA a picat aici în februarie sub 9 EMA și apoi sub 21 s-a dus, a găsit rezistența aici. Acum foarte bullish ar fi la polul opus să-ți reia 9.21 EMA, asta ar mai putea dura câteva săptămâni și apoi dacă îți reia regiunea asta odată ce 9.21 EMA îți faci ceva de genul ăsta și încearcă un recross, foarte, foarte bullish, running back invers, okay? în regiunea de sus. Bine, îmi place. Bottom probabil aici pentru TIA mai devreme sau mai târziu și cei care au răbdare ca de fiecare dată vor fi răsplătiți. Vor fi foarte, foarte răsplătiți. Bun, 61.000 pentru BTC. Am primit aici mesaj pentru Bitcoin 61.100. All-time high facem. All-time high. Nu mai vine James Street să-mi dea în cap la BTC. Bine. Arată bine. Ok. Mergem spre structura în care Bitcoin va testa din nou 62.5, 62.7 aici pentru BTC. ETH-ul în tot timpul ăsta în care vorbeam. 2652. Da, bine și el. Bullish. Probabil regiunea 2865. Vedem aici ce se întâmplă. Probabil rezistență spre zona asta. Sperăm, poate mulți dintre noi, sau nu mai sperăm, nici nu mai trebuie, la un ultim dip în septembrie. Rămâne de văzut. Rămâne de văzut. Încă se joacă, zice. Chiar dacă vedem mutarea asta momentan, se joacă. Se joacă. Bun, hai să vedem super chat-urile ca să nu mă înjure lumea. Să nu mai mă înjure lumea aici. Nu știu dacă le-am pe toate de la Melissa, dar ne uităm aici imediat. Nu cred că le-am pe toate, dar ne uităm. Salutări din Bonn. Bonn, Germania. AV bombă mai vreau. Da, Albus. E bun, ne-am uitat mai devreme la ea. Salutări analiză pe Sun Swap. Sun e nebunie ce se petrece pe ecosistemul Tron, pe memecoin-uri. Da, mă, Tron a făcut all-time high. Tron, știi ce? Ăștia au bani. Pompează și artificial, îți dai seama. Dar Justin are bani. Asiaticii au bani, tat. Dacă ei n-au bani, atunci cine? Tron all-time high nu n-a făcut încă 17 cenți. Știu că un prieten a cumpărat aici în 2018, de fapt. Ia stai așa. De fapt, ăsta în 2018 a fost mult mai sus, a fost 20 de cenți. Nu știu ce arată așa pe Binance. A fost mult mai sus, că țin eu bine minte. Ăsta a fost peste 20 de cenți. Ăsta e un grafic nereal aici, în ceea ce privește Tron. Știu foarte bine. Tron, eu am fost când s-a listat Tron, în 2017. Da. Eram acolo și tranzacțiunea asta are din 2018. Vreau să văd TRX-USD. TRX. Da, ăsta. 2000, da, all-time high a fost aici în 29 de cenți. Dacă ne uităm aici, urcare pe Tron și de atunci n-am făcut nimic. Dar uite că ți-a ținut acest triunghi aici fenomenal. Fenomenal. Break-up probabil înapoi în 30 de cenți l-am dat pentru Tron. Înapoi în range-ul ăsta de aici din 2017. Nebunie curată. Aici pentru Tron. Probabil rezistență în 17 în primă fază pentru Tron. Dar da. Sun Swap.
Da, SunSwap e... SunSwap... El tranzacționează meme coin-uri, nu? SunSwap token. Cred că acum s-a listat sau ceva. Sau era mai vechi? E mai vechi. 2023. SunSwap. Asta pare Swiss Swap. Nu e SunSwap. Nu știu unde îl găsim pe ăsta. SunSwap token. Cred că asta e. Altceva nu vedem aici. SwissUp. Zice SwissUp, nu SunSwap. Sun USD. O fi asta. Da, cred că asta e. Da, bine, a făcut frumos aici. Bottom a venit în regiunea asta de 1, probabil target undeva 2-1. Posibil cu timpul mai sus, da, e posibil să vezi o corecție înapoi în range-ul ăsta de jos la un moment dat de 1 cent până când îl vedem în 004. Ține cont că ăsta a picat de super sus și acum revine. Clar, ar avea un target în 4-5 cenți. Îl văd în zona aia. Mai sus, nu știu neapărat dacă poate să urce peste nivelul ăsta de aici, SunSwap. Dar binișor, momentan un pic la rezistență în 2-1, probabil pullback și mai sus cu timpul. Da, pare că Justin Sun a declanșat butonul de bull market la el pe rețea. Da, uitați-vă dacă sunteți pasionați de meme coin-uri pe Tron. O analiză pe BNB, te rog, Daniel, salutări tuturor. BNB arată foarte bine. Chestiune de timp din punctul meu de vedere pe probabilități în a vedea BNB-ul la 1000 plus aici. Cred că face all-time high când iese și se împârnaie, cel puțin așa consider. Peste 700, cât a fost aici? 725. Oricum a făcut all-time high încă o dată aici în regiunea asta, printre puține monede care performează mai bine ca Bitcoin sau țin mai bine ca Bitcoin sau similar cu Bitcoin. Aici, da, targetul destul de relevant în ceea ce privește BNB 1020, 1500, 2000. N-aș fi șocat deloc ca asta să-ți aibă din nou un raliu monstru când va sparge nivelul ăsta, ține cont că nu mai e nimic. Dacă ne uităm pe VPVR aici, uite așa arată VPVR aici pe USD, dar hai să vedem BNB USDT. Da, adică înțelegi, odată ce sparge nivelul ăsta de aici, nu mai are nimic. Price Discovery. În Price Discovery se poate întâmpla orice, uite la Nvidia. Orice se poate întâmpla în Price Discovery rapid, adică poți să te culci la 700, să trezești la 1200 pe BNB, similar cum ai făcut aici. Ok, când făceam și live-uri, dansam pe Gangnam Style aici în 2021, în regiunea asta te-ai culcat la 40, te trezeai la 180 sau măcar la 72 și apoi închideai ochii la 144 și apoi de 189. Asta înseamnă Price Discovery, okay? După ce ai stat în nivelul ăsta, de aici o perioadă, ți-a făcut reacumulare, ce ai spart nivelul ăsta de 44, Price Discovery, nu mai e nimic aici, nu mai e selleri. Price Discovery foarte rapid, adică se poate, nu mai există selleri în order book aici. Bam. Bam. La fel și aici, odată ce urcă peste zona asta de 700, la fel Price Discovery probabil destul de agresiv în câteva săptămâni pentru BNB. Bullish. Uite ce s-a întâmplat pe BNB. Aproape full retracement pe MACD, în timp ce prețul, la fel ca pe Bitcoin, rămâne aici. Bullish. RSI-ul, la fel ca pe Bitcoin, îți încearcă o divergență bullish aici, cât de cât. Okay, dar vrei să-l vezi măcar să reia nivelul de 600, cât e? 650. Măcar 650. Monthly-ul arată așa. Înțelegi? N-ai ce să fii bearish. Monthly-ul arată așa. Dacă ai ținut BNB atâta timp, nici n-are rost să vinzi acum. Adică, dacă nu vrei, sigur nu e sfat financiar. M-am gândit să iau o poziție pe AV, ca și cum aș fi luat o poziție pe BNB când era la 150. Cred că ai același potențial pe următorii 2-3 ani. Eu cred că are pe termen lung, dar depinde ce poziție vrei să iei. Cel mai bine e pe un pullback, numai că nu știu dacă îl vedem pe AV. Dar mi se pare long term play cât de decent în ce privește AV ca și structură. Ca și structură aici pentru AV. Posibil să vedem în range-urile astea. De aici din nou pullback. Din regiunea asta pullback. Aici. Ok. Și apoi să vedem împingerea pentru AV. Dar frumos, adică ți-a stat suficient aici. Asta suficient în range-ul ăsta de low. Mulțumesc că m-ai învățat să învăț să văd lucruri în ansamblu. Much love, Vlad. Much love. Apreciez foarte mult acest comentariu. Bun, ce am mai ratat între timp, dacă ne mai uităm aici, imediat.
Imediat, deja 2 ore și 39 de minute, 2 secunde să văd unde ne-am oprit. Ok. Dacă vă place, dacă nu, dați oricum, zice Adelin Manolache aici, membru de 12. Nu puteți deveni și voi membri dacă vreți, aveți butonul mai jos. Azi pe BNB, aici am rămas, m-am gândit la o poziție pe AVE, bun. O seară plăcută tuturor oamenilor care sunt aici, zice Sam C, mersi Sam, membru de 27 de luni. Wow, mai reziști Sam. Hello all, sunt curios Daniel cum îți arată RHM. Bun, RHM. Maru Ștefan, 5 euro pentru, sau 50 de ron pentru super chat. Okay. Ați adus monedele înapoi pe Binance? Asta nu fac ca să mă fac eu bogat. Pentru a ține stream-ul cât de cât curat. Ați adus monedele înapoi pe Binance? Ce wallet ai? Unele, da, unele nu. Majoritatea alea mari le am pe Trezor și Ledger. Okay. Sau Daniel, ENA și AE. Facem. Imediat. Hai cu ENA prima dată. Se încălzește ENA aici, mai ales în partea asta de piață bull. ENA va performa extrem de bine. Plus că aici ceva volum aici. Nu e rău, probabil în prima fază 36. Entuziasmant ar fi peste 36, dar sigur peste 50 de cenți. Ai putea 50 de cenți aici din nou, să aveți ceva de genul ăsta, ar fi extraordinar pentru ENA, ca apoi să vezi din nou zona de 80 de cenți pentru ENA. Am băgat la pușculiță, posibil batem aici după o structură, momentan n-ai încă o confirmare, vrei să ia măcar 36 de cenți și apoi 50, dar măcar 36 vrea să reia în prima fază, pare că va merge spre 36 în prima fază. Și vedem ce se întâmplă acolo, dar bullish spre 36, pare că lucrurile arată binișor aici, dacă nu mai atacă nimeni pe nimeni, posibil să mergem în sus pe altcoinuri în perioada viitoare. Dacă mai atacă cineva pe cineva, nu mai mergem în sus, ci avem rachete în jos. Cum avem rachete și în lumea reală. Dar momentan pare că lucrurile s-au mai calmat. Iranul nu știe. Atacă în 25 de miliarde de ore, nu mai atacă, se înțelege. Hamasul cu Israel nu se înțelege. Văd și o molie pe aici. O omorâm sau nu? Lasă că e și ea o vietate. Nu știi dacă are gânduri sau nu. Bun, BTC.D 57 am mai vorbit. Ce mai era? AEVO. Da, ENA binișor. AEVO USD pe Binance 0.37 pentru AEVO. HAEVO aici. Bun, bullish ăsta pe termen scurt până în 40 de cenți. Ca să devii bullish pe AEVO trebuie să reia 50 de cenți, la fel ca ENA. Pare că va merge spre regiunea aia. Batem, n-ai încă o confirmare aici, pentru că ai bine în scădere. Vrei să vezi ceva de genul ăsta. Măcar, și să-ți testeze un 48, să-ți facă un bottom în 38 și apoi să-ți vină aici. Și atunci, da, avem target 7 până în 1 pentru AEVO. Dar miroase cât de cât decent pe termen scurt median. Lung încă n-aș zice, doar ce ai putea fi în prima fază a unei tentative de genul ăsta aici pentru AEVO ca ulterior să testeze zona asta superioară. Okay. Dar da, și ăsta bătut de soartă grav. Bătut de soartă rău. Rău. 94% aici. Bun, altceva. Dacă nu mai ai, ne uităm pe chat. Ne uităm pe chat și luăm niște analize mari. Deci cineva și bagă reclamă și în turcă. Bun, NIO și-a pus, să mergem și la acțiuni un pic. Mai ales că mergem spre final de program, 2 ore și 43 de minute. Hai vedem ETF-urile în prima fază. ETF-urile bagă boomer și bagă tată cât pot de mult. În timp ce unii vând, alții cumpără. În timp ce unii vând, alții cumpără. În timp ce unii sunt speriați, alții cumpără. Bullish peste 35.4, la fel cum ar fi Bitcoin peste 62.8, dacă e să o luăm așa pe iBit. iBit sau NIBIT? NIBIT. iShares Russell, la fel ca Ethereum, tras la Indigo. Avem regiunea 231.95 aici pentru el, bine în continuare. ARC ca un shitcoin autentic, ușor. Ați văzut cât de bună investitoare este Katie Wood. A zis că
având în vedere cât de multe pierdere a avut în ultima perioadă, nu o să mai plătească taxe o lungă perioadă. Te face să râzi câteodată, dar na. Poate vor veni și vreo mai bune pentru Cathie Wood aici și pentru ETF-ul ei de la ARK. Bun, dar da, pare că na, ți arată ca un shitcoin. Ne-am mai uitat pe ceva mai devreme de care arăta similar, nu mai țin minte ce. Dar da, arată ca un shitcoin în bottom. ETF-urile pe ETH cumpără în afară de știm foarte bine cine, numele pe care nu putem să-l spunem. Asta zic că aici teoria asta sau închiderea acestei zone de inegalitate sau gap sau cum vrei să-l numești și apoi sau vine aici și găsește suport. Multe întrebări, momentan posibil să vină aici rezistență, dar vedem după. Asta ar fi un 2800-3000 pentru ETH, ETH-A, care ar merge aici. Bun, mai departe. Hai să vedem Forex. DXY-ul moare, toate că a făcut bounce pe termen scurt. 4 ore, da, un mic bounce, până când urcă peste 101.5 bearish. Cu toate că e, aproape de suportul ăsta de aici, din 107, 100.7, 100.9, 100.8, regiunea asta. Euro-USD și el merge spre o zonă de rezistență, 1.12, aproape, mai are un pic. Ia să ne uităm pe weekly. Da, mai are un pic. Mai are un pic până aici, 1.12, dar acolo probabil rezistență. Da, un bounce probabil vine mai devreme sau mai târziu aici. GBP-ul n-am uitat mult la el. GBP-ul, da, și ăsta în rezistență, putem observa aici. GBP-ul în regiunea de 1.31. Și ăsta apare în rezistență. Deci da, cred că în zilele următoare posibil să vedem ceva bounce de la DXY, dacă nu chiar mâine de la DXY un bounce aici pe termen scurt. JPY USD pe urcare. Pe urcare aici JPY USD. Văd s-a pus bottom-ul, vine carry trade-ul înapoi peste ei sau nu mai vine carry trade-ul aici? Rămâne de văzut dacă urcă peste regiunea de 007 din nou ar putea fi ceva probleme acolo. Salutări Dilimache, bine ai venit, știu că ești vechi aici, din câte țin eu minte, cu memoria mea asta de baltă, azi dăm pe bursă. Bursă, Stonks. Aur BTC, bearish la macro, în continuare arată așa, adică așa se entuziasmează, cum îl cheamă, Peter Schiff, zboară o molie pe aici. Bun, Peter Schiff se entuziasmează la un grafic care arată așa, aur versus BTC. Bun, mai departe, Moderna a făcut Reg Baby Angeli, pare găsești o mică urcare aici. Moderna ar fi interesant în 28 dacă s-ar întoarce. Ar fi un play bun pentru o nouă pandemie. Netflix, DXY am vorbit, Spy, SPX, dă un pic înapoi. Nu știu ce Bitcoin nu dă înapoi, dar S&P-ul a dat un pic înapoi. Era mult mai mult pe plus. Contăm pe 4 ore. Bun, minerii BTC, poate ne uităm. Suntem aici 5626. A găsit o rejectare, da un pic înapoi și Nasdaq-ul aici dă un pic înapoi, imediat după. Totuși am putea vedea o corecție, ar fi normal să vedem o corecție, având în vedere că ești departe de average-uri. O corecție până 19.300 ar fi una bună, mâine și la final de săptămână o să vezi asta, ar fi perfect. Pare că da, uitându-mă la DXY la bounce, uitându-mă la Nasdaq la top un pic, uitându-mă la S&P, probabil mâine sau pâine vom vedea o corecție pe piețele tradiționale. Așa miroase, așa nasul meu ăsta, așa miroase momentan. Și Nvidia din nou s-a lovit de 129 rezistență încă o dată. Miroase a corecție mâine cel mai probabil aici, de la piețele tradiționale. Dacă ar fi o acțiune pe care aș cumpăra-o pe o corecție mai masivă, nu ar fi neapărat NIO, cu toate că îți încearcă un bottom aici.
încă nu e relevant până când urcă măcar peste 4-3, ar fi desigur PLTR. PLTR e acolo când cade, probabil o să fiu buyer în continuare. Dețin deja, unde e? Că nici nu o văd pe aici. Unde e? PLTR-ul. Dacă PLTR-ul mi-ar da asta, ar fi sublim de-a dreptul. Aș avea un orgasm mental, sau cum vrei să-i zici. Dar nu știu sigur dacă ar vrea. Nu știu sigur dacă ar vrea. Sperăm să nu meargă direct aici. Am PLTR, nu suficient. Asta e problema cu PLTR. Nu suficient aici. Nu pot să cumpăr neapărat de mult range-ul ăsta, poate mai adaug așa câte puțin. Dar îmi place. Aș vrea să văd asta de la PLTR. Că vine în 2025, 2026, nu știu. O să fiu geană pe el. Îmi place. Cred că ăsta va merge mult mai sus. Peste 100 plus la un moment dat. O medie bună ar fi 14-15, regiunea asta de 10, ar fi extraordinară. Asta probabil la un moment dat va fi ceva, nu neapărat ca Nvidia, dar nu știu, ceva ca Meta, ceva ca Zoom, ceva pe acolo, în range-ul ăla. Place și volumul aici, place tot la PLTR momentan. Bun, am uitat și la aceste piețe, hai să ne uităm și la... Ne mergem și pe cripto înapoi imediat, aveți puțină răbdare, ca să trecem prin toate piețele. Gazul natural. Rezistență, bullish peste 247, 248. Crude oil, ceva s-a întâmplat aici probabil de găsim corecția asta, probabil la rezistență, la suport 71, 67, 7, posibil din nou aici, dar ulterior probabil bounce de aici, porumbul, mic bounce, grâu, continuă căderea. Nu, pare că mergem ușor spre recesiune, cum mențin ideea, dar nu e, adică, uite la grâu, încă n-a atins regiunea asta de aici, nu e încă ce vreau să văd. Bun, mai e ceva? Da, bonds, ne-am uitat un pic mai devreme. Pică și Bitcoin acum, sub 61.000, desigur. Bonds-urile pică aici, yield-urile. Da, asta arată îngrijorător, ce-i drept. Îngrijorător momentan, dar până când nu-l văd sub 37, nu mă pronunț încă. Pe Bitcoin înapoi, văd că s-a mai dat super chat-uri aici, ne uităm imediat. Ca să nu ratăm ceva. Ordi, da, ne uităm imediat pe Ordi, nu știu dacă am mai văzut și am mai arătat ceva aici, ENA sau altceva, imediat mă uit. Octavian Irimia zice, ce părere ai despre Ordi în următorul bull market? Imediat ne uităm, 2 secunde. Ce părere despre Ordi? Hai să întâlnim la Ordi imediat. Ordi USD. Pentru următorul bull market. A trecut un pic partea asta cu Ordi, care a fost destul de bună pentru Bitcoin, Ordinals, toate cele. Încă arată bine structural, atâta timp cât Ordi menține 18, decent. Acum nu știm cât de mult, să zicem așa, va performa în bull marketul următor, având în vedere că ăsta s-a tranzacționat la 2, pe urmă a făcut 90, posibil să stea un pic în lateral. Cred totuși că în primă fază va încerca să-ți retesteze high-urile de aici, gen 50, 59, poate chiar 74. Tokenomics bun. Greu de zis, vrem să-l vedem unde își pune bottom-ul acum. Dacă și-l pune aici și vede regiunea asta de 57 și face all-time high după, bine. Asta e momentan pe ce cred aici. Cred că Ordi va face all-time high. După structură, ok? Cred că va face all-time high. Aici, pe probabilități, am putea vedea Ordi în zona de 129 până în 274 și aici ar putea să termine ciclul. Și aici vedem dacă după îți confirmă din nou 51 ca suport și stai 2-3 ani. Rămâne de văzut pentru ori, dar cam asta aș vedea. Aș vedea un fel de ave din trecut, un nou top aici, apoi 2-3 ani în lateral pentru următoarea mutare. Ar fi cât de decent, dar trebuie să te întreb dacă mai rămâne relevant partea de Ordinals în 2, 3, 4, 5 ani. Asta e problema mea cu Ordi. Și nu am un răspuns. Foarte greu să ai un răspuns. Pe termen scurt, bullish. Când vine pump, ai răbdare că atunci când o să vină nu o să poți să-l duci și o să zici Daniel, target.
BTC înapoi peste 61.000, a picat puțin sub zona de 61.000. Aici BTC-ul, 9,5 în Olanda, 10,5 în România. În curând încheiem, Bitcoin probabil va veni 62.800 încă o dată. Dacă poate să rea regiunea aia, atunci discutăm. Live, nu știu neapărat dacă vom avea duminică. Improbabil să fie live duminică, dar vom avea clar săptămâna viitoare din nou live și vom mai încerca shorturi între timp pe YouTube. De asta, relevant, dacă sunteți aici, să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut asta deja și clopoțelul de fiecare dată cu Notify All. Deoarece așa o să prind notificare și când postez shorturile respective, că e posibil duminică să nu avem live deoarece am ceva programat. Dacă eram free, îți dai seama că făceam instant duminică fără niciun fel de problemă. Dacă se întâmplă ceva extraordinar, desigur o să fac live. Bun, ce mai e aici? Ce se mai întâmplă pe piață și ce mai e relevant? Ada Cardano, trebuie până și Ada, se trezesc fosilele, țineți-vă. Țineți-vă bine. Păi cine să mai vândă Ada Cardano aici? Nu mai vinde nici naiba. Dacă n-au vândut ăștia aici Ada Cardano în 2023, 2022, cine să mai vândă Ada Cardano acum? Nimeni nu mai are cine să mai vândă Ada Cardano. Rulezi regiunile astea superioare, măcar 1-2 pentru Ada Cardano aici. Gel e mort? Nu e mort. Nu e mort deloc. O să vorbească și el la un moment dat în timp. FLM, ADA, INJ, TETA, am vorbit despre ea. O Solana nu ne-am uitat. O Solana aici. Ne uităm pe mineri, dar nu are. Ne-am uitat mai devreme, am văzut că au capitulat cât de cât. Nu știu dacă mai merge acest hash-ri. Nu prea mai merge. Nu pare. Da, așa. Uităm pe Solana și Bitcoin Miner. Pe CryptoQuant un pic. Dacă găsim aici 2 secunde. 2 secunde, că trebuie să mă loghez pe CryptoQuant. Miner Reserve, Miner Outflow. Bun, hai să Miner Outflow, nu? Dacă la asta te referi pe mineri. Aici. Poți să observi aici, în tipul ăsta, au vândut destul de mult, nu? Outflow destul de mare. Aici, la 54.000. Îți dai seama că au pus o presiune foarte, foarte mare. Aici nu atât de mult. Ai un mic spike ieri, alaltări, și am văzut și asta mai devreme. Poți să mai observi spike-uri aici. Chiar a avut unul foarte, foarte mare, chiar în zonele astea de reacumulare aici. Față zona asta în care minerii nici nu mai au monedele pe care le aveau aici. Aici aveau mai multe monede, îți dai seama, din minat în range-urile astea. Deci cam așa arată, pare că ai zice că merge spre o regiune cât de cât. Dar capitularea, dacă e să observi, a fost aici. Asta e. N-am mai văzut așa outflow de prin martie 2024. De aici, ok? De când Bitcoin era foarte, foarte sus. Și apoi am avut corecția asta și am mai văzut aici. Aici a fost în top, aici pare în bottom cât de cât, ceea ce e foarte, foarte bine. Pentru mineri, pentru prețul pentru mineri. Bun, Solana. Solana bullish, de-abia peste zona de 161. Vezi, Solana nu mai performează. Când astea vechi performează, performează Solana aici momentan. 160. Bullish ăsta mai slab decât restul pieței, dar a performat suficient. Trebuie să dea un pic drumul la piață Solana. Nu poate să acapereze toată piața Solana. Nu există. Dar nu avem nimic, e neutru bullish cât de cât, dar neutru în mare parte. Dacă te uiți la weekly, daily, neutru total, adică lateral, nimic. Nimic de văzut aici. Un axelar poate... da, posibil un 59-60 de cenți pe termen scurt. Buyer aici cât de cenți, 60 de cenți pe termen scurt și apoi vedem. Peste 80 ne putem face speranțe. ARB-ul
Am văzut știrea acum că Riot și Mara chiar vor să cumpere BTC acum. Păi ar fi bine să o facă. ARB, USD. Nu am uitat de mult pe Riot. ARB. Arbitrum. Arbitrum, da, pare că și ăsta se trezește. Un 59-60 de cenți, poate un 64 pe termen scurt. Bullish peste 76 de cenți. Peste 76 de cenți bullish ăsta. Apoi ar putea rula 1.13, cred că ulterior da. 61.3 BTC, nice. Nice. Sui. Sui, fac Mega Market Update joi sau vineri, adică mâine sau poi mâine pe Patreon, unde puteți lăsa ce analize vreți voi. Posibil să-l facem mâine. Posibil mâine să mai încercăm ceva live trading în același timp, dar vedem. 0.85. Bullish peste $1, nu s-a schimbat nimic. Nu s-a schimbat absolut nimic aici. Ceva volum de sell în zona asta, au venit buyeri imediat, nu s-a schimbat nimic. $1 și atunci putem vorbi. La fel ca pe TIA și toate cele, $1 și apoi vorbim. Când ne uităm și la IME-uri, același lucru. $1. Dă-mi $1 și probabil vedem ceva frumos. Ce am mai arătat? Deja 3 ore. 3 ore. Ne uităm la total market cap. Ce este asta? Total 2. Parcă vreau un bounce măcar până 955. Vreau să văd total 3. Total 3 market cap. Da. Bine. Nu văd unde e panica. A testat 469, era normal. Știți foarte bine că de aici ăla era target. 470, 460, 443. Atât cât ține zona verde, e bine. Plus cu volum aici, dacă observi. Bine. Place. Place. Asta din nou, zona de bear. Retest, la fel ca ETH. Target 1 trilion ar trebui normal. Și vedem aici dacă poate să spargă trilion. Nu știu, probabil rezistență din nou aici. Dar normal ar trebui să poată să ducă măcar regiunea asta. Ne-am uitat de mult la ETH versus Sol. Sol ETH. Sol ETH. Bun, Sol ETH. Da, din nou nu poate să urce peste nivelul la topii. N-a zice încă, dar pare că merge spre așa ceva. Topii putem vorbi 0049, poate 0041 în ETH BTC. Dar da, pare că nu poate să urce peste nivelul ăla. Și ce l-am făcut ETH BTC. ETH BTC 0043. Moare! Asta înseamnă că Bitcoin bullish când moare. Moare în continuare. Asta clar că va veni în traiectoria aia să retesteze low 004. Aici. Bullish ăsta peste 0049. Posibil să vină ceva de genul ăsta și de-abia apoi să se testeze 0049. Cred că totuși că va testa 0049-005. Aici. Întrebarea e când va face ăsta bounce? Când de Ethereum, desigur, nu va avea de mult sell din perspectiva instituțională, din perspectiva grayscale. Atât. Gala. Gala USD facem. Gala. Ne-am uitat mai devreme la Matic. Gala, da, același lucru. Bottom aici. Triple bottom. Ce vrei să-i zici, să-i faci, să-i dregi. Probabil pe termen scurt 0028. Posibil ăsta în continuare să vină spre regiunea asta la un moment dat când gaming-ul va reveni în forță. Regiunea de 014-026. Mai sus nu știu neapărat dacă vom vedea de atât Gala. 61.5 BTC, mergem la stele. Mergem la stele, mergem la lună. Mergem la all-time high. Ne trezim mâine dimineață 75.000 pe BTC. Ați fi șocați? Eu n-aș fi. E BTC. E BTC-ul. Îl poate să-l mai țină sub. Dar vedem 62.6, 62.8 dacă poate să testeze range-ul ăla. Vedem atunci. Bun, am zis Gala, ce mai voiam să facem aici? Mai era ceva. Ne-am uitat la Gala e-gold. Un e-gold, un humans. Apropo de humans, am văzut că au făcut un merge sau nu, un buy. Au cumpărat o altă companie. Ne uităm la e-gold prima dată. Bine, și ăsta rămâne target 32, cel mai probabil. 32 aici pentru e-gold, cel mai probabil. Regiunea asta de 32.
aici e gold și vedem ce se întâmplă acolo. Ok. 32 și vedem după. La macro în bottom. Altceva nu poți să zici aici decât în bottom. Heart. Heart. 0087. Bun, vrei să rea măcar un cent prima dată aici. Ai văzut ceva bani în regiunea asta. Vrei să-ți rea în primă fază măcar 00940 și apoi să vezi range-ul ăsta. Hai să vedem. Văzut ceva știre la ei. Humans. 2 secunde. Imediat. Bun, Humans acquire Starfish Technologies. Bun. O mutare bună din punctul meu de vedere. We're excited to announce our strategic acquisition of Starfish Technologies, the innovative team behind the Tensor Chain. Știm foarte bine că Tensor e foarte, foarte important în ceea ce privește AI-ul. Bine aici. Alongside this acquisition, we are incorporating their talent development team into our R&D division. Ok? Bun, deci vine și cu o echipă. Vedem aici că Starfish are în spate sau au lucrat cu Animoca Brands și OneFootball. Animoca Brands foarte, foarte mare, câteva miliarde în spate. Aici, bun, bine, tot așa, mai departe pentru Humans. Noi suntem aprecierea și în token aici. Plus Răzvan Costin este din nou în echipă, pare. Head of Innovation. Da, mutări bune aici. Mutări bune care ar putea duce la lucruri interesante pentru Hard. Dacă sparge nivelul ăsta de 001-20014, ar putea veni din nou 2 plus în nivelul ăsta macro de aici. Până în 5 cenți pentru Hard. Bun, am făcut de gold mai devreme. Fetch și încheiem cu el pentru astăzi. Fetch-USD. Încheiem cu Fetch astăzi. Da, Fetch frumos. Asta era nivelul 0.51, deci mai fi apăsat pe trăgaci în ceea ce privește Fetch. Acolo am și primul buy pe el. Pare că în prima fază vrea să testeze 1.11 și vedem ce se întâmplă de acolo. Bullish pe Fetch aș fi doar peste 1.13 la macro. Dar binișor pentru termen scurt măcar are aici RSI-ul care poate să meargă până nivelul ăsta. Ar putea testa spre 1.010 măcar. Bun, a găsit rejectare Bitcoin sau nu neapărat, vedem 61.281 încă luptă aici. Ok, aici e ca atât pentru astăzi. Crezi că face all-time high Theta? A zice că ar putea măcar 70. All-time high rămâne de văzut pentru Theta, dacă poate să ducă. Exclus nu e neapărat ca atâta să facă all-time high, dar e nevoie de răbdare. Bun. Toate rețelele de socializare le aveți în descriere, toate linkurile le aveți în descriere, imediat vă arăt. Noi ne auzim probabil săptămâna viitoare, până atunci ne auzim pe Twitter, dați-mi follow, pe Instagram, dați-mi follow, Real Daniel Niță pe Instagram, vă arăt imediat, facem și Ionet, ultimul, Instagram aici. Aveam făcut, te uiți la reluare, o să ai și timestamp mâine, bun. Dacă ne uităm ușor, mergem pe Instagram prima dată. Putem să observăm aici rapid Instagramul, aici Real Daniel Niță. Simplu, puteți să vedeți aici short-uri, tot le puteți vedea și pe YouTube, acele short-uri peste tot. Pe TikTok la fel mă găsiți Real Daniel Niță, depinde ce folosiți, nu trebuie să le folosiți în niciun caz pe toate. Pe Twitter la fel Real Daniel Niță, toate linkurile le găsiți aici. Aș aprecia dacă ați apăsat butonul de like, poate până în final strângem. Mia aici, aveți desigur Patreonul, aici fac update-uri zilnice, aproape tot găsiți aici pe Patreon. Aveți mărciu, aici store-ul, îmi dăm un click. Click pe shop, aveți shop dacă vă interesează mărciu cu Daniel Niță, cu Moon Baby, pare că se apropie din ce în ce mai
rapid. Le găsiți pe toate aici cu ceva reducere de 10%. Aveți XFi, care este sponsorul canalului, puteți să testați platforma XFi, un exchange de cripto românesc de versiunea 3. NordVPN-ul, unde aveți aici, desigur, până la 60% reducere. Bybit-ul pentru tranzacționare folosește și Bybit și Binance, ambele le găsiți aici pe futures. Ambele cu bonus, aveți grijă totuși când tranzacționați pe futures, că nu e așa de ușor. Bun, acțiuni ETF-uri Etoro găsiți aici, Ledger, Trezor, tot și Discord-ul. Dați join pe Discord. Aveți și Telegram aici dacă vă pasionează. Orice găsiți în secțiunea de descriere. Cam atât pentru astăzi, aici că ne auzim în următorul, dar trebuie să mai facem și Ionet, Bitcoin 61.3, Ionet și am ieșit. Ionet. Închem cu Ionet. Dacă s-a schimbat ceva pe el, pe Ionet, IOUSD, cred că așa-l găsim. Ține o minte. Da, nu s-a schimbat mare lucru. Dacă ne uităm pe daily, aceeași tentativă de ceva aici, dar riscul e tot ăsta. Dacă tu intri în Ionet aici, trebuie să ai plan pentru asta. Okay? Plan, fie DCA până aici, fie tăierea poziției în caz că pică sub nivelul ăsta, nu știu, 1.24. Asta își face aici pentru el. Momentan mai slab decât restul pieței, după cum observi aici, weekly-ul la fel. Nu. Ca asta să mă entuziasmeze, ar trebui măcar să vedem regiunea de 1.91 luată ca suport și apoi regiunea de 2. Atunci da, ai target 2.49.3. Până atunci risc un pic mare aici, în ceea ce privește Ionet. Termen scurt, ai, să zicem, tentativă de a testa 1.75 pe termen scurt. RSI vine și la suport. Da, probabil, după cum arată pe probabilități, ai putea încerca un retest. Aici, vedem după, dacă îți confirmă un bottom sau nu. Dar ăsta e riscul. În prima fază să știi riscul la care te asumi aici, ți-l asumi. Dacă poți să duci riscul ăla, poți să încerci aici ceva pe Ionet. Bullish short term, medium long term, nu sunt convins încă pentru Ionet. Ok, cam atât. Ne auzim în următorul. Stay safe. Much love. Welcome. With the lost. Banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea.